Timpul este singurul lucru pe care nu îl putem cumpăra nici măcar cu bani. Și fiecare secundă din viața noastră care a trecut este o secundă care s-a dus. Și ăștia făceau niște diode acasă și ca să le vopsească pentru Disney, le puneau în cuptorul din bucătărie, că n-aveau ce să mănânce oricum, și au folosit cuptorul din bucătăria casei în care stăteau, la care nu mai aveau bani să mai plătească nici măcar chiria. Următorul război, bun, poate va fi cu drone, dar chiar și dronele acelea, ca să le poți și bloca și ca să le poți și opera, e necesar să ai partea de cyber security foarte, foarte bună. Cine va intui care sunt slăbiciunile sistemelor și vor pregăti soluții pentru ele, eu cred că sunt într-o poziție bună să facă foarte mulți bani dacă sunt în stare să preia destul de mult business care va veni în spike-uri, să zicem așa. Dacă întrebi pe ChatGPT sau orice model de inteligență artificială cât e ceasul acum, îți va zice că e 10 și 10. De ce? Pentru că se uită pe toate astea cu ceasuri și, după cum știți, reclama la ceas este 10 și 10, pentru că așa sunt puse limbile la ceas ca să pară, e o chestie de marketing. Speranța de viață de la noi este mai scurtă fix din cauza poluării. Corelarea nu este neapărat cauzalitate, dar eu le suprapun bine de tot. Dacă mă uit la poluarea din marile orașe, cum este la noi, versus ce se întâmplă în vest, speranța de viață este mult mai jos. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un IGDLCC special. Este o continuare a unei conversații pe care am început-o cu domnul Dragoș Cabat. Bine ați revenit! Bine v-am găsit! Chartered Financial Analyst și un consultant în probleme de economie în care avem încredere, care stăm de vorbă de multă vreme, nu doar pe probleme de macroeconomie, ci și pe chestiuni de finanțe personale. În episodul de astăzi, pe care l-am denumit recesiunea rampa ta de lansare, încercând să vedem partea bună după 2 episoade în care am luat un pic temperatura la zi, am încercat să vedem în ce ape ne scăldăm și apoi cum ne ajustăm traiectoria pentru 2025. Încercăm astăzi să aprofundăm un pic o zonă de oportunitate și de optimism în legătură cu viitorul, atât cât se poate în astfel de vremuri. I-am zis aici așa un mini-ghid pentru cariere și afaceri de viitor într-o perioadă de incertitudini. Exact cum spuneam, da? Că recesiunea poate fi și o rampă de lansare. Am învățat asta în pandemie, că în chineză criză înseamnă și oportunitate. Da, categoric. Poate înseamnă și oportunitate întotdeauna și doar cei care reușesc să se adapteze cel mai bine supraviețuiesc, ba chiar și prosperă. Dacă vreți să fiți așadar prosperi, urmăriți-ne minutele care urmează, câteva zeci de minute în care o să trecem prin mai multe teme, o să trecem de la frică la strategie, o să ne ajustăm un pic mentalitatea, o să facem o hartă oportunităților și o să vă dăm și câteva domenii de investiții în care vă puteți implica dacă vreți să fiți siguri în legătură cu viitorul, pentru că, slavă Domnului, sunt multe lucruri de făcut, chiar și în astfel de vremuri, să zicem, mai complicate. Dacă vreți să înțelegeți cât de complicate sunt vremurile, avem un episod separat în care am discutat cu domnul Cabat, după care încă o dată am vorbit și despre un plan de urgență, de intervenție, da, un pic pompieristic pentru 2025. Așadar, hai să începem un pic de la informațiile actuale. Să recapitulăm pentru cei care ne urmăresc foarte scurt. Avem o grămadă de știri despre concedieri, vorbim despre inflație constant, măriri de taxe și prudența companiilor. Putem vorbi de o anxietate a tuturor celor implicați? Au înțeles românii situația în care ne aflăm de fapt? Sau anunțarea acestor noului guvern și a taxelor și impozitelor fix în buza concediilor a fost făcută special pentru a fi atenuată de aceste good vibes, de această relaxare de vacanță estivală? Eu aș numi mai degrabă nu anxietate, ci mai degrabă incertitudine. Oamenii vor, mulți dintre ei, să vadă ce se întâmplă, să fie siguri sau mai siguri pe viitor, dar în același timp, dacă s-ar putea, să nu schimbe nimic din comportamentul lor personal. Adică să ducă în concedii la fel de mult, eventual să le crească și salariile cum ni se întâmpla până acum, să se distreze în același ritm. Nu am văzut o anxietate pentru moment, deși, sigur, ați vorbit de imagini cu plaje goale, deși a început sezonul concediilor. Noi filmăm pe final de iunie, în ultima săptămână din iunie, și, într-adevăr, pe foarte multe camere sunt plajele goale. Da, acesta ar putea fi un mic semn de anxietate, dar, din nou, eu cred că nu vorbim de fapt de anxietate, ci vorbim încă de incertitudine.
dacă în următoarele zile o să voi vedea oamenii că nu sunt lucrurile chiar așa de negre cum par, tendința va fi probabil una optimistă să își reia felul de a trăi și până acum. Dacă într-adevăr în perioada viitoare chiar se vor schimba lucrurile și se vor schimba în bine, atunci acest optimism va avea suport. Dacă nu se vor schimba lucrurile în bine și aceasta înseamnă că nu vom reduce la nivel macroeconomic deficitul bugetar și eventual agențiile de rating nu vor fi de acord cu măsurile care se iau la nivel guvernamental și vom avea un rating dat în jos, ca și junk, atunci sigur că optimismul oamenilor sau incertitudinea chiar se va transforma nu numai în anxietate, ci în pesimism și în depresie. Am început cu anxietatea pentru că vorbim despre mai multe tipuri de psihologie în astfel de situații. Avem o psihologie a crizei și avem o psihologie a oportunității. Da. Și noi am promis că ne vom concentra aici pe oportunitate. Despre partea de criză am mai vorbit în episoadele anterioare. Știm clar că ne așteptăm la carburant mai scump, energie mai scumpă, prețuri mai mari pe toată linia, o capacitate de împrumutare mai dificilă a administrației, lucruri de felul ăsta. Mi se pare interesantă și am mai vorbit aici și în alte ocazii despre această teorie a antifragilității popularizată de Taleb. El i-a dat și numele de antifragile. Da. I-am cam citit toate cărțile, am avut și șansa să stau de vorbă cu el la un interviu destul de scurt. Știți că este un personaj destul de încăpățânat, dar destul de... Cred că semănați un pic, nu știu, e ceva în zona asta noastră de... Se poate, și eu am fost la o conferință, sigur, el era speaker, eram în public, l-am văzut, este un om ok, îmi place și i-am citit și eu toate cărțile, cred, pe toate, și îmi place modul lui de a gândi. Uneori, sigur, poate prea pesimist, alteori vine cu niște noțiuni noi. Da, unul dintre economiștii care scriu lucruri interesante. Au o minte ascuțită și care taie ca lama. El vorbește în conceptul de antifragilitate despre cum unele sisteme devin mai puternice în condiții de stres. Pentru că și asta se confirmă și în viețile noastre. Nu ai cum să-ți întărești oasele dacă nu ridici greutăți, nu ai cum să înveți ceva nou dacă nu ești pus într-o situație de stres, nu înveți să economisești până când nu pierzi. Și atunci, cum facem noi să implementăm această idee, acest concept de antifragilitate într-o astfel de perioadă în care trebuie să nu fim fragili în niciun caz? E foarte simplu, da. În perioada de criză învățăm cum să supraviețuim și odată ce am învățat cum să supraviețuim, ne va fi mai ușor în restul vieții noastre. Da, din punctul acesta de vedere, perioada de criză poate fi văzută ca una de oportunitate, o oportunitate în care să ne întărim. Ce înseamnă aceasta? Înseamnă, în primul rând, de exemplu, dacă ne uităm la cheltuielile noastre, cum să le reducem, de exemplu, și cum să le facem, să le punem în acord cu veniturile pe care le avem. În felul acesta ne putem adapta mai ușor la perioadele și la cele bune. Sigur, la perioada bună știu oricine se adapteze, cheltuiește mai mult, da, și se simte mai bine și eventual își pune și bani deoparte. Dar și la perioadele mai puțin bune. Oportunitatea este ca în aceste perioade mai puțin bune să înțelegem că o parte din cheltuielile pe care le facem nu sunt obligatorii, putem renunța la ele, putem afla cum să câștigăm mai mulți bani, mai inteligent, utilizându-ne timpul mai bine sau capacitățile mai bine. Putem vedea ce greșesc cei din jurul nostru, că și aici o mare experiență, să te uiți la cei din jurul tău și să observi dacă ei fac bine sau dacă fac bine ceva, să urmăm și noi exemplul lor, iar dacă cei din jurul tău greșesc, să îți dai seama unde greșesc ei și să nu faci și tu aceleași erori. Așadar, ce am înțeles din ce mi-ați spus este că trebuie să avem un focus mai bun pe nevoie în loc de dorință. Categoric, asta este esențial. E eroarea cea mai mare pe care o facem noi ca oameni, dar care ne-a fost și creată de sistemul de marketing.
Corect. Dacă reușești să îi creezi omului sentimentul că o dorință pe care o are pentru un anumit produs sau serviciu, de fapt este o nevoie, este ceva fără de care nu mai poate trăi, atunci, desigur, l-ai câștigat ca și client pentru acel produs Da. sau serviciu. Este cheia. Și se pune foarte mult accent și se cheltuiesc foarte mulți bani pentru a transforma dorințele noastre în nevoi. Dacă fiecare la nivel personal putem să facem această distincție între nevoie și dorință, de a înțelege că dacă îmi doresc să am cel mai nou telefon mobil, aceasta, în mod clar, este o dorință, nu este neapărat și o nevoie. Dacă nu sunt fotograf profesionist, poate că telefonul meu nu trebuie neapărat să aibă 7-8 camere diferite și cu diverse lucruri pe care probabil nu le voi folosi niciodată în viața mea, că eu oricum fac doar o poză copiilor la mare când sunt pe plajă și acolo nu-mi trebuie să am cine știe ce lucruri, focalizări și alte lucruri spectaculoase și așa. Dar acolo, sigur, pe de-o parte vorbim despre progresul tehnologic, care este extraordinar și pe care îl trăim cu toții, dar cred că fiecare înțelege că unele din lucrurile despre care credem că nu am putea trăi fără ele, în realitate sunt niște dorințe pe care le avem noi și nu sunt niște nevoi speciale. Nevoi. Tocmai de ce eu fac acest exercițiu de ceva timp încoace și așa mi-am redus foarte mult din cheltuielile de impuls, care se întâmplă mai ales în creierii nopții, și mă întreb de fiecare dată, mi-o doresc sau îmi trebuie? Mi-o doresc sau îmi trebuie? Da. Îmi trebuie cu adevărat? Și ar mai fi un exercițiu pe care l-am citit, dar nu mai știu de la cine, care zicea o chestie. De fiecare dată când crezi că îți trebuie ceva, ok, gândește-te că îl cumperi. Dar amână decizia 30 de zile și vezi dacă se păstrează. Dacă în continuare îți dorești, s-ar putea să fie nevoie până la urmă să-l cumperi. Dar ce ar trebui să te întrebi după aceea? La orice obiect este așa. Dacă îl cumperi, unde îl depozitezi, cum îl întreții și cum îl cureți. Da. Mi-a stat în mintea când ai zis chestia asta. Cum adică? Deci unde îl țin și făceam ordine ieri, spre exemplu, prin magazin la mine și am un încălzitor din ăsta de seră. Foarte frumos, l-am primit într-o cutie de la un prieten. Steam și mă uitam la cutia aia. Eu n-am apucat încă să fac grădinărit iarna. Deci nu-mi trebuie încălzitorul ăla, dar l-am primit. E foarte frumos. Îl plimb de colo-colo. Da. Deci, așadar, unde îl depozitezi, cum îl cureți, cum îl întreții, cum îl cureți, asta mi se par niște întrebări foarte valoroase. Este un alt exercițiu la fel de interesant, să te uiți în casă la lucrurile pe care le ai, dar nu le-ai folosit în ultimii 2, 3, 5 ani. Okay. De la obiecte vestimentare până 2, la... 3, 5 ani? Da, până la obiecte... Nu putem reduce, eu am auzit de oameni care zic 6 luni, un an. Corect. Să spunem că unele sunt lucruri pe care le folosești sezonier, că și încălzitorul, caloriferul electric, eu trăiesc la bloc și am trăit în anii lui Nicușor Dan și primul lucru pe care l-am făcut când a ajuns el la primărie, am știut că nu o să fie ajutat de către partidele care erau la putere, pentru că el venea din opoziție și că toți o să-l urască și nu o să-i dea bani și primul lucru, soția mea, de fapt, că ea este așa, a spus ne cumpărăm un încălzitor din ăsta, un calorifer din acela electric și l-am folosit de atunci și încă l-am mai folosit chiar și în anul acesta. Sigur că da, explicațiile existau, adică nu îl critic, chiar mi-a plăcut, l-am votat în Nicușor Dan și prima dată și a doua oară și la primărie, l-am votat și acum la președinție, deci nu se discută că nu aș fi un fan al lui, dar categoric... Caloriferul v-a trebuit. Caloriferul mi-a trebuit. Unde depozitați? Și în cămară nu este o problemă. Și îl curăță soția? Și nu, îl curăț eu, evident, îl curăț eu, dar mi-a trebuit și îmi trebuie doar într-o anumită perioadă, 3-4 luni pe an, dar dacă 2-3 ani nu ai folosit un anumit lucru, pune la vânzare sau pur și simplu aruncă, dă-l, donează-l, fă ceva cu el, pentru că e foarte posibil să nu îți mai trebuiască nici în perioada următoare. 8 produse am pus la vânzare în weekendul ăsta. Am intrat în magazie după ani de zile, că nu aveam răbdare să intru acolo, 8 produse am pus.
Deci sunt de acord cu ce spuneți. Bun, așadar, dacă separăm nevoia de dorință și înțelegem clar lucrul ăsta, mai reducem din dorință, dar nu le eliminăm. Am explicat lucrul ăsta și în episodul trecut. Trebuie să avem și un pic de leisure, un pic de distracție. Absolut, da. Trebuie să ne și bucurăm de viață. Nu suntem la nivelul, sau nu mai suntem acum în Europa, la nivelul la care să trăim doar cu strictul necesar. Dar și aici putem optimiza. Și am observat un fenomen interesant. Oameni bine îmbrăcați la obor, care se duc să-și ia peștele direct de la pescărie. Niște prețuri foarte bune la pește acolo, ți-l și filetează băieții, ți-l curăță pe loc, îi dai 10 lei, ți-l face. Ceea ce mi se pare iarăși o afacere bună. Deci dacă poți să faci aprovizionarea din surse mai eficiente și să-ți calculezi cam ce vrei să mănânci, pe exemplu, pe perioada următoare, că să rezolvăm partea de nevoi fără să facem rabat la calitate. Nu cred că să ne întoarcem la parizer. Nu, aici este o mare problemă. Știm, cu toții sunt atât de multe statistici. În toate țările dezvoltate se aruncă, de exemplu, foarte multă mâncare. Bineînțeles, nu ai cum în lumea aceasta, în societatea aceasta în care trăim, să-l consumi 100% din ceea ce cum, mai ales că cumperi, nu te duci în grădină, în spate să iei strict cât ai nevoie. Cu siguranță se mai și arunci. Dar să nu fie exagerat. Și asta merge pentru mâncare, merge și pentru haine, merge pentru multe alte lucruri. Iar drumul cred că la haine putem economisi ani de zile, pentru că românii au haine pentru 10 generații, cred că, în față. Sigur. Iar în cazul nu doar alimentelor... noi, occidentali în general. Da, în cazul alimentelor, să mergi și către lucruri mai bune pentru sănătatea ta, dacă se poate, eco-bio, acum depinde că și eco-bio ăsta are foarte multe aspecte, dar dacă se poate cât mai natural, atunci reușești să trăiești și mai sănătos și în același timp să consumi mai puțin și de multe ori e posibil pe termen lung să ieși și mai ieftin. Exact. O bucată bună de carne se poate cumpăra, spre exemplu, de la un cash and carry, consum cât folosești, pe care congelezi. Am mâncat un grătar foarte bun în weekend dintr-o bucată rămasă de acum 2 săptămâni, pe care o congelasem. O carne bună. Revenim imediat la informații gratis despre lucruri care costă, dar mai întâi vreau să vă povestesc despre Todome.ro, o firmă românească de top care redefinește calitatea și inovația în amenajarea casei. De la porți din fier forjat, au multe modele, garduri moderne și panouri decorative, până la carporturi, inclusiv cu fotovoltaice, preferatele mele, dar și porți culisante folosesc doar materiale premium, rezistente la orice condiții meteo și sunt fabricate la standarde superioare. Însă ce îi face speciali? Păi poți personaliza totul direct pe site-ul lor, de la dimensiuni la design, ca să se potrivească perfect stilului tău. Intră acum pe todome.ro, descoperă oferta și transformă-ți casa cu eleganță și durabilitate. Iar eu i-am ales pentru următorul meu proiect și tocmai de aceea îi recomand cu toată încrederea. Dacă vrei și tu reclamă aici, scrie-ne pe contact@aronbuhnici.ro. Am vorbit așadar de nevoi și de dorință, aprofundează fiecare trebuie să ne facem acel tabel, dar cred că ne-ar ajuta să-l scriem, să-l facem într-un spreadsheet, într-un Excel, în Google Sheets, pe hârtie, dacă putem. Există și aplicații de chestii de genul ăsta, nu știu câți dintre noi le folosesc. Eu vă spun altceva. Mi se pare că în momentul în care începi să pui în Excel, în spreadsheet-uri în astea, viața ta devine mai neplăcută, nu. Eu nu aș pierde bucuria de a trăi și momentul, dar aș face exact ce am spus, pentru că este un exemplu extraordinar. M-am spus că treziți noaptea și ziceți, îmi trebuie sau îl vreau, am nevoie sau vreau lucrul acesta. Atât de simplu exercițiu. În momentul în care ești în fața unui produs, să te întrebi, chiar îmi trebuie, am nevoie de el? Amână cât poți de mult în momentul cumpărării. Sau îl vreau. Da. Și amânarea mi se pare o soluție aici, dar să știți că printre cei care mă urmăresc sunt oameni care țin Excel-uri. Eu cunosc pe cineva, mi-e destul de apropiat, mi-a arătat Excel-ul lui, omul foarte, foarte aplicat. Nu toți suntem așa, eu nu pot. Eu recunosc că nu pot să țin tabelul de genul ăla. Aș vrea să vorbim un pic mai departe despre eficiență. În astfel de perioade, eficiența devine monedă forte. Orice produs, serviciu sau competență care pot aduce eficiență devin valoroase în astfel de perioade. Cum facem să identificăm eficiența în tot ceea ce ne înconjoară? La mâncare, spre exemplu, ați atins un punct important, care mie mi se pare valoros. Mâncarea bună îți economisește la sănătate.
De cele mai multe ori habar nu avem că banii dați pe mâncare mai ieftină ajung să ne coste mai târziu. Cu medicamente mai scumpe sau multe alte eforturi sau, mă rog, da. Sau calitatea vieții mai scăzută la bătrânețe sau, da. Exact. Deși am în față un CFA, un economist, aveți această înțelegere a vieții pentru că ați trăit-o și sunteți atent și la calitatea vieții. Așadar, unde găsesc eficiența? Cum o identific? În tot ceea ce mă înconjoară, în toate cumpărături, în investiții. Aici este important. Eficiența nu este numai materială, adică nu putem să o măsurăm doar în termeni de cash. O investiție este eficientă dacă mi-aduce un randament mai mare. Este o exprimare în bani. Dar o investiție este eficientă și dacă îmi ia de pe creier o presiune pe care o am ca să fac ceva cu banii respectivi sau o presiune pe care o am prin faptul că nu știu cum voi trăi la bătrânețe. Așa trebuie privite lucrurile. Adică în momentul acela când putem să ne uităm la lucruri în perspectivă, atunci așa vom vedea eficiența. Nu este necesar ca fiecare dintre noi să trăiască cea mai eficientă viață. Trebuie foarte mult să ne și bucurăm de ceea ce trăim. Am vorbit așadar de eficiență când vine vorba de bani, ca să e prima la care ne gândim, dar noi să atingeți și discuția legată de timp. Timp care trebuie să fie mai valoros decât banii. Nu, timpul este singurul lucru pe care nu îl putem cumpăra nici măcar cu bani. Și fiecare secundă din viața noastră care a trecut este o secundă care s-a dus. Dar ce putem face, că putem face un lucru chiar și cu timpul acesta, putem ca viața pe care o avem să o trăim cu o calitate maximă și să o trăim într-un fel care să ne bucure și despre care să nu regretăm după aceea. Că, bun, unii ar putea spune și că putem trăi mai mult sau mai puțin. Alții pot să spună că câte zile de Dumnezeu atâtea ai. Deci asta cu timpul, dacă îl putem lungi sau nu, este debatable în funcție de cum crede fiecare. Dar ca și calitate a vieții, categoric putem să o îmbunătățim prin deciziile pe care le luăm. Timp, bani, aș sintetiza ceea ce a spus mai devreme în energie consumată pentru a-mi atinge obiectivul și minimum de suferință. Adică să muncesc atât cât am nevoie sau să depun atât de efort cât este nevoie pentru o calitate maximă a vieții cu minimum de suferință. Da, și aici e important echilibrul dintre viața personală și muncă. Pentru că de multe ori muncim prea mult și ne epuizăm și lucrul acesta ne duce la a face niște cheltuieli mai târziu în viață sau de a avea o sănătate șubredă sau de a trăi mai puțin. Da. Atunci echilibrul este foarte important pentru fiecare dintre noi, să nu ne gândim neapărat că, sigur, atunci când ești tânăr, ai mai multă energie, trebuie să o consumi și e bine să o consumi pentru lucruri pozitive și nu pierzând timpul pe care îl ai atunci la dispoziție și care ți se pare etern, dar în același timp eficiența în viață așa se manifestă, din nou, nu neapărat material, eu i-aș zice ca și timp pe care îl aloci atât muncii cât și bucuriei de a trăi. Situația prin care trecem acum este o recesiune. Am punctat lucrul ăsta în episoadele anterioare. Cu toate acestea, recesiunile, crizele, întotdeauna creează și companii valoroase. Adică dacă noi reușim să căutăm această eficiență, dacă multiplicăm această eficiență la nivel de companie, de la individ zicem către business, că vom încerca să facem acest joc de la individ la business, pe parcursul istoriei am văzut companii mari lansate în crize. Și o să încercăm să căutăm și oportunități astăzi, cum am zis. Credeți că există oameni, ați văzut oameni, că oferiți și consultanță pentru așa ceva, care vor să lanseze companii în 2025 în România? Cu siguranță, da, am văzut, sunt companii
noi nu n-am de unde să știu oameni care vor să lanseze, dar sunt și idei de afaceri noi, Ok. da, de startup-uri care vor să plece acum la drum. Sunt idei, unele inovatoare, altele nu, pur și simplu business-uri care există în altă parte sau există chiar și în România, dar unde oamenii au văzut că serviciile oferite sau produsele oferite nu sunt de calitate. De aici e foarte simplu de plecat când vrei să lansezi o idee nouă de afacere, un business nou, produsul sau serviciul pe care vreau să-l ofer există în piață. Uneori, dacă nu există, trebuie să te întrebi oare de ce nu există serviciul ăsta. Poate că nu e eficient să-l fac, poate că nu are sens. Din moment ce nimeni nu l-a făcut, o fi vreun motiv pentru care nu există. Da. În schimb, dacă există, sigur că există competitori deja, dar în același timp există și o cerere. Și eu trebuie să văd cum pot să adresez acea cerere, cine sunt clienții în primul rând și cum pot adresa acea cerere mai bine, mai eficient, poate mai ieftin, dar nu neapărat. Și cu o calitate sau cu un raport calitate-preț mai bun decât competitorii mei. Acum, încă o dată, nu excludem niciodată nici ideile, spunem, pentru anumite servicii sau nu existau produse sau servicii în acel sens. Bun, sunt domeniile inovatoare, așa, nici telefon mobil nu exista până când nu s-au gândit niște oameni să îl facă. Am scos câteva exemple de mega business-uri pornite în crize majore. General Motors, care a fost lider de piață foarte multă vreme, o companie de mare succes care a dat de lucru la milioane de americani. Microsoft, care a democratizat calculatorul, la momentul acela la care Bill Gates voia să pună câte un calculator pe fiecare masă. Oamenii întrebau în universități de ce am avea nevoie de mai mult de unul pe universitate. Airbnb, care a democratizat închirierea caselor proprii. Și unul dintre cele mai tari exemple la care nu știam, Disney. Și aș lega asta cu Disney cu Hewlett-Packard. Hewlett-Packard are o poveste, nu știu dacă știți, dar Hewlett și Packard, primii lor bani i-au făcut de la Disney. Și am fost undeva în Silicon Valley la primul lor garaj, că știți că cel multe sunt făcute într-un garaj? Da. Ăștia nu aveau măcar garaj, erau așa de săraci încât făceau niște diode pentru Disney, când au făcut pentru prima dată Cenușăreasa, mi se pare, Disney, aveau nevoie în sălile lor de un fel de diode. Și ăștia făceau niște diode acasă și, ca să le vopsească pentru Disney, le puneau în cuptorul din bucătărie, că n-aveau ce să mănânce oricum, și au folosit cuptorul din bucătăria casei în care stăteau, la care nu mai aveau bani să mai plătească nici măcar chiria, și acum cei de la HP au transformat casa aia în muzeu. După atât de mulți ani, de când HP a fost salvată de Disney, care acum este cea mai mare corporație de media din lume, nu doar de filme. Da. Sigur, sunt exemple extraordinare, multe inovații și mulți oameni de geniu care au făcut lucruri pornind practic de la zero. Mi se pare că acum e greu să mai inventezi ceva nou, dar uite că în fiecare an apar și faptul că Microsoft, sigur, este un exemplu mai recent. Ideea de Airbnb, de asemenea, este un concept mai recent. Deci se pot inova chiar și acum, în era tehnologică în care ne aflăm, concepte de business noi și nu neapărat inteligență artificială și lucruri din astea sofisticate cu NASA, rachete și SpaceX și altele. La începuturile lor, cei de la Airbnb erau atât de săraci. Am fost în acceleratorul în care au început, în Santa Clara. Și îmi spunea fondatorul că nu mai aveau bani să mai plătească și au venit, și, cum au fost cei de la Google, să le ofere acțiuni. Și-a chemat asociatul, că erau doi asociați în acel accelerator, la Plug and Play. Și zice, băi, sunt unii care închiriază case. Și au un serviciu de genul, se spune Airbnb. Ne băgăm sau nu ne băgăm? Că vor să ne vândă niște acțiuni și stând la aici la noi accelerator. Și am avut o ședință cu asociatul meu care mi-a spus, eu nu mă bag la ăștia, că dacă se întâmplă o crimă sau vreo nenorocire într-un apartament închiriat pe Airbnb, o să ne luăm cu toți.
Ce să vezi, s-au întâmplat și nenorociri, dar, pe ansamblu, business-ul tot a pornit și a avut succes. Deci a avut, într-adevăr, și aceste crize de imagine la început. Cu toate astea, Airbnb a dat lovitura și a zis, uitându-mă înapoi, am băgat în Uber, am băgat în o grămadă de companii, n-am băgat în Airbnb și a regretat pentru că și-ar fi mulțit banii de mii de ori. Deci, nici măcar cei care sunt acolo lângă oportunitate nu o văd întotdeauna și trebuie să ai, probabil, acest curaj nebunesc în care tu să crezi cel mai mult în tine. Da, acum, toată industria aceasta de venture capital este una complicată și realitatea este că din 100 de idei, 90 și ceva nu reușesc. Dintre celelalte 5 care reușesc, vreo 3 sunt așa medii și vreo 2 devin, să zicem, unicorn sau dau lovitura, altfel spus. Deci rata de succes este una foarte mică, adică să nu se aștepte unul sau cineva dintre cei care vă urmăresc că dacă are și el o idee și o pornește de la zero, șansele sunt 80% să fie următorul. Ai 49 de șanse din următoarele 50 să dai rasol și să pierzi totul. Absolut. Statistic vorbind, ai 49 de șanse să nu reușești. Și culmea e că nu trebuie doar doar inteligență, trebuie foarte multă muncă și perseverență în ceea ce faci. Ori, de obicei, oamenii foarte inteligenți sau inovativi nu au și răbdarea să facă eforturile pentru a crește business-ul sau nu știu, că poți să fii foarte bun pe o idee de tehnologie, de inginerie, de ce ar fi ea, dar nu ai și cunoștințele de finanțe, de exemplu, sau de resurse umane, nu știi să-ți strângi oameni în jurul tău și atunci, din cauzele acestea, să nu aibă succes startup-ul. La startup-ul este greu atât să îți vină ideea, cât și să o pui în aplicare în mod eficient. Altfel, cum ar mai avea de lucru consultanți financiari ca noastră? Da, așa este. Ar trebui, nu? Fix asta îi ajutăm pe oameni, ei au ideea, sunt celelalte lucruri la care nu sunt specialiști și fie aducem oameni în jurul lor, fie îi ajutăm noi. Da. Aș mai adăuga o doză importantă de noroc. În toate biografiile pe care le-am citit, întotdeauna se vorbește și despre noroc și despre oportunitate. Vorbeam mai devreme despre Microsoft. Putem adăuga, dacă vreți, și Apple și Google. Sunt fondatori care s-au născut la momentul potrivit și erau în facultate când au apărut anumite tehnologii. Și asta ne aduce la următoarea secțiune în care vom vorbi despre industrii în care s-ar putea să existe oportunități în perioada imediat următoare, pentru că acum se coc. Da? Așa cum Bill Gates a avut șansa să aibă acces la un calculator pe bază de cartelă, la ore la care nu-l folosea altcineva și el era suficient de motivat încât să se ducă nopțile ca să aibă acces la acel calculator de la universitate și a prins și primele conexiuni pe modem. Deci dacă citiți partea asta de biografia lui Bill Gates, e foarte interesant. A fost unul dintre primii copii cu pregătire în domeniul ăla, cu talent, cu disponibilitate de muncă și focus, concentrare, care a prins fix momentul în care s-a trecut de la accesul pe bază de cartele perforate la modem. Da. Să accesezi calculatorul de la distanță, că altfel el în cartea lui povestește că mama lui nici măcar nu știa că el lipsea noaptea, fugea de acasă și se ducea să folosească acel calculator ca să învețe cum să programeze. Deci, iarăși, da, și taică-sul avea bani, dar familia l-a trimis la facultate. Restul atât să facă el, deci sunt straturi peste straturi peste straturi, peste care să adaugi și o doză de oportunitate și de noroc. Da, e vorba de pasiune, este vorba de multă muncă, dar este aproape întotdeauna vorba și de noroc. Da. Exact. Ca să ajungi în fața porții, trebuie să alegi până acolo. Da. Și acum hai să vorbim despre industrii. Vă propun să discutăm despre tehnologie aplicată, partea de IT, o să încep de la ea, și am pregătit 3 domenii pe care vreau să discutăm. Inteligența artificială, evident, este the hot new thing, ca să zic așa. Partea de automatizare, automation, și, evident, securitate cibernetică, pentru că vedem în fiecare zi atacuri cibernetice din ce în ce mai sofisticate. Astăzi a trebuit să mă uit de 2 ori la un e-mail, pentru că părea 100% autentic și venea inclusiv de pe adresa unei companii și toți senzorii mei de alertă îmi spuneau că este fake. Un fake, da.
De ce trebuie să vorbim despre asta acum? Toate companiile vor tăia costuri în perioada următoare, corect? Da. Așadar, dintre astea, din inteligența artificială, automatizare și cyber security, pe care ați miza prima? Um, Pot să aleg două? Deci, Le cu putem combina. siguranță, inteligența artificială, eu nu sunt un fan al inteligenței artificiale, încă o dată, dar în finanțe, de exemplu, unde mă pricep eu, pot să vă spun în clipa asta cum voi folosi inteligența artificială în perioada următoare. Adică am niște idei Chiar vă rog. foarte interesante, foarte revoluționare. Dar în partea de creditare, de probabilitate de default al companiilor, peste tot, acolo unde sunt calcule multe de făcut, inteligența artificială poate fi atât poate face operațiuni enorm de multe pe care nouă, după niște ecuații statice, ne e mult mai greu să le facem și nu putem fi așa adaptivi, iar în același timp inteligența artificială poate crea noi legături pe baza datelor multe pe care le analizează. Deci, inteligența artificială poate deveni și creativă, poate face și partea de rutină și poate și crea mai departe, ceea ce este extraordinar. Mă hazardez dacă spun că în momentul ăsta băncile, dosarul meu de creditare, sunt șanse mai mari să-l vadă un AI decât un om în bancă? Nu, mi-e teamă că încă un om se uită. Dacă vorbim mai degrabă, relația cu dumneavoastră o ține un AI. Deci sunt acei boți, acele butoane pe care apăsați ca să aflați diverse chestii. Nu s-a ajuns la modalitățile de creditare, încă se merge pe principiile vechi, dar se va schimba. Dar se va schimba. Categoric se Deci va schimba. este o zonă emergentă în care dacă ai un pic de deschidere, înțelegi cum funcționează, poți să creezi produse și servicii în zona aia. Absolut, da. Și se va Ok. schimba. Și al doilea lucru despre care spuneam, că v-am zis că aleg două idei, clar partea de cyber security, pentru că aici este marea provocare și s-a văzut deja. Următorul război, bun, poate va fi cu drone, dar chiar și dronele acelea, ca să le poți și bloca și ca să le poți și opera, e necesar să ai partea de cyber security foarte, foarte bună. Adică să faci în așa fel încât să nu poată fi bruiate sau respectiv să bruiezi cele ale altora, dacă vorbim de drone. Dacă vorbim de energie, de exemplu, un un virus sau ceva care face să cadă sistemul energetic al unei țări, poate efectiv paraliza țara respectivă. Și în momentul următor, evident că o poți și ataca și cu drone sau și cu arme, că este la pământ, cel puțin până încep generatoare sau alte lucruri. Deci, să introduci, nu mai gândiți-vă, sigur am văzut și prin filmele astea apocaliptice, așa, nu, în momentul în care preiei chiar și semafoarele dintr-un mare oraș și încep să balezi între verde și roșu, așa, cu siguranță vor fi suficienți oameni neatenți care vor face accidente nenumărate în perioada următoare. Dar, în special pe sistemele energetice, poți să provoci daune enorm de mari. De asemenea, pe tot ce înseamnă telecomunicații, pe multe alte domenii. Deci partea de securitate cibernetică e deosebit de importantă. Mai mult decât atât, nu trebuie să mergi la infrastructură. Partea de securitate cibernetică se referă mult și la social media și la fake news. Nu? Din punctul meu de vedere. Adică în momentul în care poți să transmiți niște lucruri total neadevărate către o masă critică de oameni care mai departe vor răspândi și ei acele lucruri,
poți face și bine, dar mai ales pot face foarte, foarte mult rău. Mai ales că am văzut acum că nu e nicio problemă să pui imaginea, fața lui Trump, vocea lui Trump, să îl pui în fața, în grădina de la peluza de la Casa Albă și, de exemplu, să spună acolo că a declanșat război împotriva Chinei și că pornește, în momentul acesta au pornit 10 bombe nucleare către Beijing sau către așa. Sigur, dacă acesta este un fake news și nu există o reacție foarte, foarte rapidă și un calm din partea tuturor, se pot întâmpla niște dezastre îngrozitoare. Avem cel mai puternic om de pe planetă care comunică pe 2 platforme sociale, în primul rând. Sigur. Îi spargi unul din conturi, pui un fake news, s-a rezolvat. Da, absolut. Așadar, ca business, am înțeles din ceea ce îmi spuneți că ar fi interesant o firmă de consultanță pe care un butic, să zicem așa, o firmă butic, aș putea să încep să îmi gândesc o firmă de consultanță pentru ori cyber security, ori implementare de inteligență artificială. Absolut, da. Mi s-ar părea interesant cineva să ofere audit de securitate, pachet. Bineînțeles, există... Să-ți verifice compania de la un cap la altul, să-ți verifice peste tot pe unde ai găuri sparte, parole, conturi, toate chestiile astea. Aș zice mai degrabă, în momentul acesta există firme mari care se ocupă cu lucrul acesta, dar, în același timp, există nișe pe care poți să faci servicii foarte bune și să obții mulți bani doar pe nișele respective. Adică este greu, îți trebuie investiții mari, îți trebuie mulți oameni. Întotdeauna când te gândești la o idee de business, gândește și câți oameni vor trebui ca să fac, ce sedii, ce capabilități tehnologice, câte calculatoare, câte astea. Și atunci o să dai seama că, bun, s-ar putea să vreau eu să fac asta, dar e un pic mai complicat, nu? La primul mare hack, cum s-a întâmplat, spre exemplu, cum a picat rețeaua în Spania, s-au vândut enorm de multe generatoare. Absolut. La fel, eu cred că se va întâmpla la primele sisteme de cazare, de tot felul de sisteme în astea folosite de companii mici, mijlocii. Va apărea această oportunitate. Cine va intui care sunt slăbiciunile sistemelor și vor pregăti soluții pentru ele, eu cred că sunt într-o poziție bună să facă foarte mulți bani dacă sunt în stare să preia destul de mult business care va veni în spike-uri, să zicem așa. Da. Aș mai adăuga o chestie. Cred că mai există un loc pentru oameni care să propună soluții de eficientizare folosind unelte de inteligență artificială. Cele mai multe companii sunt, nu mă refer la cele mari care au procese mari, greoaie, mă refer la cele mici și mijlocii care multe din ele habar nu au cum să folosească nu ChatGPT, ci un pic mai mult de atât, să introducă un sistem poate de programare, de automatizare sau de coordonare a echipelor. Da, sau, de exemplu, să vadă care dintre produsele lor se vând mai bine. Sigur că există sisteme ERP, CRM și alte lucruri, dar toate acestea trebuie urmărite la final de niște oameni. Este mult mai... și oamenii aceia gândesc după niște clișee sau după niște ecuații sau după niște modele pe care le-au văzut în trecut. Da. Ori inteligența artificială ce poate face aici? Poate învăța și poate crea noi abordări. Sigur, încă o dată, nu sunt mare fan la inteligența artificială, sunt multe probleme de etică, sunt multe probleme legale, sunt multe probleme pe care le are inteligența artificială, mai ales marile probleme sunt acelea că poate fi păcălită pentru că învață de undeva și dacă îi dai niște fake news-uri, ea se va baza pe acele fake news-uri. Cea mai interesantă mi s-a părut asta, că dacă întrebi pe ChatGPT sau orice model de inteligență artificială cât e ceasul acum, îți va zice că e 10 și 10. De ce? Pentru că se uită pe toate astea cu ceasuri și, după cum știți, reclama la ceas este 10 și 10, pentru că așa sunt puse limbile la ceas ca să pară, mă rog, e o chestie de marketing. E mai profund de atât. Aici vă dau dreptate. Large Language Models, AI-ul în forma actuală pe care noi o folosim,
În cele mai bune cazuri are rată de eroare de 10%. În cele mai bune. Se duce spre 30, uneori 50% în funcție de modele. Cu cât e mai gratis, cu atât este mai șvaițer. Sigur. În cazul meu, spre exemplu, eu am testat asta, mi-am căutat numele pe câteva dintre ele, ce știe despre mine, crede că sunt născut pe la Timișoara și că am 2 fiice. Fals, în ambele cazuri, și știu exact de unde au luat informația. Din 2 articole scrise de niște jurnaliști leneși acum niște ani de zile, care au scris, mi-au luat niște date pe care le-au amestecat de pe niște chestii în social media, nu și-au făcut documentarea corect. Deci știu de la sursă că ceea ce spuneți este adevărat. Asta este nimic prin comparație cu o strategie coordonată, spre exemplu, a Federației Ruse, care infectează aceste large language models cu fake-uri pentru a schimba narațiunea, pentru că cei mai mulți oameni nu mai dau un Google, dau un ChatGPT și următorul ChatGPT este antrenat cu informație actuală de pe internet. Și nu oricare. Tot internetul este folosit ca și corp de antrenament pentru următoarele large language models, pentru aceste AI-uri. Deci, infectarea AI-urilor este o chestie reală. Aceasta e marea problemă. În momentul în care AI-ul poate să producă sau să își bazează informația sau răspunsurile pe fake news. Pentru că în momentul acela îi dă o credibilitate sau o imagine de credibilitate pe care acum să zicem că cauți pe Google sau pe un alt motor, vezi ceva, vezi o prostie sau te uiți pe Facebook și dacă ești un om puțin care mai citit ce a mai văzut lucruri, zici, asta e o prostie, haide să mă mai uit la 2-3 surse. Temerea mare este că în momentul în care întrebi un astfel de model de inteligență artificială și vine cu răspunsul, tu deja zici, a căutat ăsta peste tot și are răspunsul bun. Exact. Ori el nu are răspunsul bun, ci are, din păcate, cel mai comun răspuns pe care îl găsește din cele mai multe surse. Și cineva care este antrenat sau din Federația Rusă sau de unde vezi, din Coreea de Nord, de oriunde ar fi el, zicem doar țările astea așa de pe axa răului, și dacă îl infectează cu aceste informații, îl poate face să creadă că răspunsul acela e cel corect, îl popularizează și în momentul acela e mult mai ușor de... Milioane de site-uri, de forumuri, de comentarii, de postări peste tot, care să fie la un moment dat adăugate într-un corp de antrenament și să facă conexiuni logice între ele. Da. Cu toate acestea, există o mișcare în industria asta, nu suntem mari fani, dar are o inițiativă în acest domeniu, Elon Musk, care a vorbit despre faptul că a descoperit genul acesta de slăbiciune în Grok, în produsul XAI, și lucrează la îmbunătățirea datelor și un mecanism de autocorecție. Acum sunt curios pe ce bază o să o facă, cum face acest mecanism de corecție împotriva fake-urilor. Dar există o inițiativă, există mai multe inițiative în această industrie pentru a curăța de acest balast. Însă, când vine vorba de oameni, vorbim despre subiectivitate, așadar văd o zonă de oportunitate pentru cine este capabil să ajute pe oricine, ori o persoană, ori un business mic sau mijlociu sau chiar mare, să separe fake-ul de real, utilul de inutil, să pară grâu de neghină. Aici oamenii din IT pot avea, deci încă o dată nu ai nevoie să faci un Microsoft sau un Google sau ce vezi asta, poți să te duci pe o nișă, pe un serviciu din această industrie legată de cybersecurity, de AI, de altceva și acolo îți faci, dacă știi, bineînțeles, o mică companie specializată pe servicii sau pe un produs în zona asta și să câștigi o grămadă de bani. Un startup de genul ăsta care a plecat foarte fain este Pentest Tools, mi se pare, dacă nu greșesc. Susținut chiar de Andrei Pitiș, și care efectiv asta fac, verifică serverele site-urilor unor companii pentru breșe de genul ăsta. Deci, inițiative de genul ăsta există, sunt oameni care lucrează în domeniu. O altă industrie mare la care aș fi vrut să merg și aș fi vrut să vă cer părerea este partea de, eu sunt pasionat de ea, economie verde și sustenabilitate. Da, și eu sunt pasionat de ea, așa că... Acum, este un megatrend și este susținut inclusiv de politici europene. Avem acest Green Deal, inclusiv la nivelul Uniunii Europene, deși anumiți europarlamentari pe bună dreptate au atras atenția că există companii de lobby finanțate de Comisia Europeană pentru a le face lobby parlamentarilor pentru a susține Green Deal. Cu toate acestea, avem nevoie de eficiență energetică, iar finanțările UE nu se vor opri. Ok? Și atunci, am aici 3 tipuri de joburi la care mă uit și aș vrea să vă cer părerea. Consultant fonduri europene pe proiecte verzi,
Ok. dacă sunt mai de căutat, așa ceva, să ai în companie un manager de sustenabilitate. Asta era la mod în Statele Unite pe diversitate, echitate, inclusivitate, dar pe partea asta de sustenabilitate, Europa încă vine din urmă, sunt tare curios cum o vedeți, sau ingineri specializați în energii regenerabile. Pentru că cele mai multe companii nu au implementat chestia asta. Multe dintre ele nu se grăbesc. Am auzit o știre foarte elocventă la acest capitol, că într-o corporație din București, angajații au fost întrebați, avem acest buget pentru automobile, avem această ofertă pe mașini electrice, același buget îl puteți folosi și pentru mașini termice. Ce credeți? Ce fel de mașini credeți că au ales angajații? Electrice, evident. Nu. Nu. Ați fi surprins, au ales termice. Normal, bineînțeles că De ce? termice. De ce oare? Păi vă pot da un motiv. Sigur că, încă o dată, aici facem diferența dintre, că și eu sunt fan ESG, am făcut curs la Oxford, am făcut curs la Cambridge, am făcut și cursul CFA de ESG. Deci toate trei am făcut tocmai pentru că îmi plac ideile astea. Sigur, îmi place partea și de energie verde și partea de guvernanță corporativă și partea de social, de echitate, să zicem așa. Deci toate sunt importante pentru mine. Pe de altă parte, dacă mă întorc la mine acum și din punctul ăsta de vedere mă privesc doar pe mine în sens egoist, o să vă spun așa, eu stau la etajul 7, într-un bloc, nu am libertatea pe care o aveți dumneavoastră aici să vă încărcați mașina și să aveți o stație în curte. Eu nu am, da? Și de la 7 nici nu pot să trag un fir, că asta e. Și locul de parcare l-am un pic mai departe, deci asta nu e viabil. 2. În România nu sunt încă suficiente stații de încărcare. 3. Când merg mai departe, eu fie fac drumuri foarte scurte, fie fac drumuri lungi. Spre exemplu, la Cluj, spre exemplu, în Grecia, spre exemplu, în vacanță. Bun, când fac drumul foarte lung, chiar dacă opresc de 2-3 ori, m-ar enerva să știu că trebuie neapărat să opresc, să stau jumătate de oră. Deci varianta confortabilă. Deci vreau varianta confortabilă, care pune mai puține probleme. Pentru că dacă nu plătesc ei, nu vor să se preocupe cu ceva nou și diferit. Absolut. Pentru că, din ce mi-ați spus, vă scapă o chestie. Nu o să n-aveți mașină electrică. Sunt mai multe stații ca niciodată. Știu. Și dacă îți planifici călătoria, spre exemplu, a făcut acum un test un norvegian, a făcut 1000 de kilometri cu o mașină electrică în același timp în care a fost făcut același drum de o mașină diesel. Și eu în România pot să mă iau la întrecere, spre exemplu, de aici până la Timișoara, dacă îmi conduce legal, cu viteza legală, cu orice mașină termică aproape. Pentru că opririle mele vor fi scurte, dar vă dau dreptate. Și atunci, până când ajungem să facem această tranziție, e clar că mai e câte ceva de făcut. Da. Credeți că este loc de așa ceva, de astfel de consultanță în companii? Consultanță nu cred, nu sunt deschiși oamenii încă pentru consultanță, tocmai pentru motivele pe care am spus. Adică eu acum v-am spus, încă o dată, nu că n-aș fi fan al ceea ce înseamnă energie regenerabilă și toate lucrurile acestea, dar v-am dat motivele pentru care să nu. Adică celor care spun că nu. Nu judecăm aici, dar luăm lucrurile așa cum sunt, pentru că oamenii sunt în etape diferite. Până când descoperă dacă vor sau nu, poate ce au făcut switch-ul, mai mult de 90% nu se întorc. Exact. Asta mi se pare un benchmark bun mie. Dar mă uit la partea asta de acest trend, de partea de sustenabilitate. Cum îl facem, cum îl transformăm în business? Pentru că, aparent, prima idee ar fi să-mi fac încă o firmă de instalat fotovoltaice. Nu mi se pare de ajuns. Nu. Vă spun cum se poate face. Ca toate ideile foarte bune, dar care au costuri, pentru că energia verde este extraordinară, este bună pentru natură, dar pentru oameni, pentru pământul, ca să supraviețuiască pe termen lung, avem nevoie de energie verde. Este regenerabilă. Sunt toate acele calități pe care le-am învățat. Încă o dată am făcut 3 cursuri importante, am învățat toate lucrurile astea, am citit și am făcut de plăcere, că am dat banii mei personal ca să le fac. Deci nu mi-a plătit cineva și nici ca să fac lobby pentru această idee. Dar toate lucrurile acestea pe care, dacă îi întrebăm pe mulți oameni,
Ți-ai dori să trăiești să fie aerul mai curat în jurul tău? Da. Ți-ai dori ca pantofii de sport pe care ți-i cumperi tu să nu știi că au fost făcuți de niște copii bătuți acolo și ținuți în fometaș și așa, ai da pentru asta, nu știu, 3 euro în plus la perechea de pantofi pe care o cumperi? Nimeni n-ar zice nu. Cu siguranță da. Ți-ai dori ca în companii conducerea să fie aleasă pe competență și nu pe alte criterii politice sau whatever? Da, și multe alte, toate ideile de genul acesta ESG. Deci cu toții ne-am dori tot ce înseamnă ESG, tot ce înseamnă energie regenerabilă, mai mulți delfini, mai multe așa, recif de coral, toate lucrurile astea. Dar după aceea, când ajungi la nivelul personal, parcă nu ai vrea să renunți la ce ai. Și înțelegi în același timp că e o chestie care va costa mai mult în primă instanță. Și prețul acela nimeni nu vrea să îl plătească. Aici este marea problemă și atunci, din punctul meu de vedere, acest gen de lucruri care fac bine omenirii nu pot fi impus sau nu pot fi vândute pe principii democratice, pentru că oamenii nu sunt în stare de așa ceva și atunci ele trebuie impuse în legi. De aceea, acel Green Deal este bine, cred eu, că a fost impus prin anumite legi, prin anumite constrângeri. Adică trebuie ca în următorii 5 ani emisiile de dioxid de carbon să fie așa, în următorii 10 să ajungem așa, în următorii 20 să ajungem doar la mașini electrice. Punct. Da. Pentru că altfel, peste 50 de ani o să avem aceeași discuție, o să fie aerul și mai poluat, o să plouă și toate lucrurile așa, și noi o să discutăm același lucru în mașinile noastre diesel. De acord. Noi înregistrăm încă o dată, suntem spre final de lună iunie și sunt temperaturi afară de peste 35 de grade. Sigur. Dacă le-am spune oamenilor că ar putea să fie cu cel puțin 2-3 grade mai puțin doar din înverzire, din gestionarea apelor și aerul ar putea să fie mai respirabil dacă am scoate particule din oraș, nimeni n-ar zice nu. Dar, pe de altă parte, dacă e posibil să nu-i coste pe ei nimic, să nu trebuiască să facă ei un efort. Bun. Și să poată să-și facă în continuare grătarul liniștiți în curte și afumând tot. Deci pe partea asta o lăsăm mai moale, că în România nu e business încă. Consultanță nu este... Dar un magazin online cu produse de genul ăsta sustenabile, chestii de genul ăsta... Categoric, da. Ok. Manager de sustenabilitate am stabilit că nu. Consultant de fonduri europene pe proiecte verzi? Da, pentru că e obligatoriu ca anumite companii să treacă la energia verde și atunci le trebuie niște oameni care să se priceapă cum să facă proiectele respective. Ok. Am mai pus aici consultanță pentru optimizarea energetică a clădirilor. Eu cred că cei mai mulți deținători de clădiri habar nu au că 3/4 din energia pe care o consumă pentru încălzirea și răcirea clădirilor actuale se pierde prin lipsa de etanșeitate. Absolut, da. Deci ai putea să traduci de 4 ori facturile dacă ai reface etanșeitate. Eu mi-aș face un business mai de așa ceva, dar nu mă pasionează. Dar eu am lucrat, spre exemplu, clădirea asta pe care o vedeți, i-am refăcut etanșeitatea la ferestre, bătea vântul pe lângă geamuri. Deci eu cred că și asta ar putea fi un business, doar să existe, să creeze cumva cerere. Dar eu cred că odată ce se vor scumpi facturile la gaze și electricitate, oamenii se vor uita și la așa ceva în perioada următoare. Totdeauna vorbim despre un raport cost-beneficiu, adică problema e că dacă vine omul acela, consultantul, care și el trebuie să trăiască și doar din business-urile astea, cu cât are mai multe, cu atât, e și aici. Dar dacă vine și își cere, nu știu, 500 de euro ca să îți facă acest studiu, să-ți explice cum trebuie să faci și după aceea trebuie totul să faci. 500 de euro este diferența la factură pe o lună, 2. Sunt perfect de acord, dar sună așa de rău 500 de euro, încât îți vine să zici, lasă-mă că nu. Da. Nu te gândești că acei 500 de euro, așa cum spuneți, în factură îi voi da în câteva luni. Hai să zicem și 6 luni și un an, că tot merită să-i dai. Da, după aia tot ajungi să ți scoți. Eu vorbeam cu un specialist în etanșeitate, care am făcut de 4 ori un test la o casă la care am lucrat până acum și îmi spunea că mai nou consultanții de etanșeitate își scriu rapoartele cu ChatGPT. Nici măcar nu mai vin să-ți vadă casa, deci
oamenii se păcălesc că își fură singuri căciula Da. și se vor frige cu gazele, Da. părerea mea. Bun. Asta cu economia verde și sustenabilitatea, trecem mai repede peste ea. România își dorește, dar mai încolo. Da. În Europa e bine, în România e mai greu. Da. Da. Deși speranța de viață de la noi este mai scurtă fix din cauza poluării. Corelarea nu este neapărat cauzalitate, dar eu le suprapun bine de tot. Dacă mă uit la poluarea din marile orașe, cum este la noi, versus ce se întâmplă în vest, speranța de viață este mult mai jos și nu avem acces și noi la aproape aceeași mâncare, multe chestii similare. Da, vorbim și de sistemul de educație, că oamenii nu știu să-și fețească viața, vorbim și de sistemul medical, Așa sunt e. mai multe, dar da, și poluarea este un factor foarte important. Dacă tot ați pomenit de sănătate, aș propune următoarea industrie, sănătate și wellness, mai ales sănătate mentală. Vedeți o oportunitate, mai ales că în recesiuni, am mai stat de vorbă, spre exemplu, colonelul Antonescu, care spunea că în recesiuni infractorii sunt primii care prosperă și care devin prădători. Asta nu înseamnă că nu doar hoții vor prospera, oamenii vor fi mai stresați. Și atunci, știm că stresul și anxietatea cresc în perioade de genul ăsta și sănătatea trebuie să rămână o prioritate nenegociabilă, care trebuie să supraviețuim. Da, vă pot spune și eu exemplu clar, după criza din 2010-2012, când a fost atunci, cabinetele psihologilor s-au umplut pentru că erau foarte mulți oameni care aveau credite, n-au mai putut să le plătească, era un pericol să-și piardă casa, unii în pericol să-și piardă firmele, depinde de ce a fost acea perioadă. Și atunci mulți au avut probleme de anxietate, de atacuri de panică, de toate lucrurile acestea și s-au dus la cabinete de psihologi, de sănătatea mentală, să zicem așa, însemnând partea de wellness. Bun, partea de wellness este deosebit de importantă atât pe partea fizică, că avem tot mai mulți oameni supraponderali, cât și pe partea de emoțională și mentală. Da, este un business excelent, este competiție destul de mare și aici marea problemă este nu cât de bun ești tu profesional, ci cât de bine îți faci marketingul. Sunt mulți, cel puțin în cazul psihologilor, foarte mulți care apar pe la televizor și au o publicitate extraordinară și așa, Daniel David fiind cel mai, cel mai cunoscut exemplu, dar care unii dintre ei nu sunt neapărat extraordinari din punct de vedere profesional, dar au acest marketing deosebit. Sunt alți profesioniști foarte buni care nu au marketing. Deci aici ar trebui o combinație, o firmă cu o combinație între profesioniști foarte buni și oameni de marketing deosebit de talentați. Dar este o oportunitate de business. Pentru că ar trebui ca fiecare oră disponibilă a unui astfel de specialist să fie folosită de cineva. Absolut. Și persoana să fie Eu nu cred că avem destui specialiști de sănătate mentală pe câți avem nevoie sau de câți vom avea nevoie și atunci va trebui să-i punem pe tot la treabă, cumva. Da, și aici mai este din nou acea problemă că omul obișnuit, dacă sigur îl doare genunchiul, știe că se va duce la doctor. Dacă își face analizele și a ieșit colesterolul mare, tot așa, se duce la doctor, ia niște medicamente. În cazurile de probleme de sănătate emoțională, să zicem, și mentală, până când nu face atacuri de panică sau lucruri din astea, niște manifestări mai dure așa, nu recunoaște că are o problemă și atunci și aici sau nu se gândește că ar trebui să dea banii pe chestia asta. Exact, mai ales că există mai nou și soluții online, tocmai de aceea mie mi s-ar părea interesantă o aplicație de sănătate mentală în limba română, pentru că în engleză deja poți accesa mai multe variante, inclusiv ChatGPT, Grok sau Gemini, dacă le spui să intre în rolul unui astfel de consultant, o vor face. Unii dintre ei chiar și cu un pic de limba română. Orice fel de formă de asistență, așadar pentru sănătatea mentală, cred că ar putea funcționa. Cu un pic de marketing, cum a zis dumneavoastră, eu cred că am putea vedea o aplicație românească de succes. Instructori de toate felurile, fitness, yoga. Mai că la noi pare o chestie sezonieră,
Văd venind și plecând oamenii din săli de genul ăsta. Peste tot este o chestie sezonieră. Eu am exemplul din Marea Britanie, la sălile de sport. Întotdeauna în ianuarie e cea mai mare aglomerație la sălile de sport. Chiar eu mă duceam ianuarie și un pic până în jumatea lui februarie. Adică oamenii în primul rând se duceau de Crăciun și de Revelion, se duceau la petreceri și acolo își dădeau seama că nu mai încap domnișoarele în rochii și domnii în costum și apoi își făceau acea listă, cum se cheamă, pentru anul următor și puneau pe listă, în capul listei, vreau să slăbesc, vreau să pun mușchi, fiecare cu ce problemă avea. Și atunci își făceau abonament și în ianuarie și jumătate din februarie erau sălile pline, toată lumea trăgea de fiare așa, după care urma o scădere, mai creștea după aceea în lunile de vară, atunci când în Marea Britanie mai puțin, dar la noi aici în țările europene unde e cald, te mai dezbraci și iar îți dai seama că nu mai aveți extraordinar și vei, deci este o chestie sezonieră, exact așa cum spuneți. Din păcate, pentru oricine vrea să știe chestia asta, dacă vă pasă, din experiență personală durează minim 3-4 ani să te pui pe picioare ca lumea, dacă faci sport constant. Și atunci chestia asta sezonieră e pentru cei care o tratează ca pe o treabă sezonieră. În realitate, ai nevoie de mult timp și de o investiție pe termen lung. Ce recomandare ați avea pentru cei care au pregătire, au know-how, înțelegere în acest domeniu, cum să construiască totuși un business sustenabil în România? În criză. Da, de ce e dificil? Pentru că sunt multe centre, dar din nou nu este nici profesionalismul nu este extraordinar, deși culmea că unii dintre trainerii români și de pilate și de yoga, de tot ce avem noi, chiar sunt buni și sunt dedicați, adică chiar fac lucruri. Iarăși este o problemă de marketing și de a atinge capacitatea. În primul rând îți trebuie un sediu foarte bun, adică unul aerisit într-o locație bună și trebuie neapărat să înțelegi cine sunt clienții care nu sunt sezonieri, ci vin pe termen lung. Și nu să te uiți doar la băieții cu ceafă groasă și cu mușchi, aceia care vor să arate bine, în grupul lor foarte, foarte strict și așa interlop, ci să te uiți la oamenii obișnuiți, dar care au suficient de mulți bani și pot să facă lucrurile acestea. Să pui programul, pentru că e foarte important între ce ore ofere aceste servicii. Există săli, spre exemplu, de fitness, care sunt și puncte de întâlnire. O zonă în care oamenii ajung să se cunoască. Dar am observat, spre exemplu, un trend interesant, un antitrend pentru astfel de săli. Spre exemplu, prietenul meu, Florin Cușbă, la care eu merg să mă antrenez, el descurajează chestia asta. Antrenamentele sunt foarte concentrate și oamenii sunt ținuți ocupați, astfel încât nu prea ai timp prea mult de socializare, vii să faci treaba și te duci mai departe, pentru că cei mai mulți oameni care merg la el sunt ocupați. Deci, văd și inclusiv într-o zonă de fitness, o zonă de nișă în care să știi exact cu cine stai de vorbă. Absolut. Pentru că oamenii care vor să se antreneze vor căuta locuri unde nu este pe divertisment. Da, și de multe ori e paradoxal și asta e contraproductiv, să zicem așa. Tu îți dorești, dacă ai o locație din astea de antrenamente, să fie cât mai ocupată, evident. Ori oamenii clienții își doresc dimpotrivă, să aibă loc în jurul lor, să nu stea la coadă pe zonele acelea, chiar dacă sunt exerciții în grup, totul să fie pe lângă tine 4 oameni, 5, nu 20 și tot așa. Și asta este... Deci, orice afacere, asta e ca o concluzie, sigur că mai continuăm, dar ca o concluzie până acum și la toate astea, orice afacere începe, că e super inovativă, că e super modernă sau super clasică și mai există competitori o grămadă în jurul tău, e necesar să-ți faci un model de afaceri, pornind de la cine sunt clienții, ce prețuri poți să pui, care sunt costurile și toate lucrurile acestea. De aceea, de multe ori e foarte bine
să ai lângă tine, să iei un consultant, să poată să-ți facă un Excel cu lucrurile astea și după aceea, din modelul respectiv, dacă poți implementa 80-90%, tot să mai rămâi profitabil. Dar dacă pornești doar așa de la ideea, de la o pasiune a ta, bun, o duci la nivel de pasiune, e foarte bine, s-ar putea să nu-ți iasă un business din ea. Aud foarte mulți amici care își doresc o cafenea. Și după ce fac cafeneaua, își dau Dacă le seama place cafeaua. că le place cafeaua. Da. Și după aia devin barista. Și pe aia își dau seama după o perioadă că ei nu sunt barista. Da. Și mai ales că sunt multe cafenele. Sigur, oricine s-a dus la o cafenea și vede că a costat, nu știu, 50 de lei cafeaua, zice, mamă, ce business, ia uite, păi cât mă costă foarte puțin, așa, Da. și crede că e un business extraordinar, dar nu e neapărat așa. Nu este neapărat așa, da. Asta cu cafeaua este o chestie cu marjă mică, la fel și cu covrigii. La cât de mult, da, se vând covrigi, dar te vei bate pe o piață destul de saturată. Am făcut din întâmplare, m-ați lovit la asta cu covrigii, nu știu, poate am mai și vorbit într-o altă emisiune asta. Bun, am făcut acest studiu pe covrigi. Chiar mi s-a părut interesant de ce Dumnezeu stă atât de multe covrigării. Era pe vremea când covrigul costa 1 leu, acum costă 2,50 lei. Și am făcut calculul materiei prime, adică făină, apă, sare, zahăr, dacă știați că se pune zahăr Obligatoriu. pentru ca să devii dependent de chestia asta, ceea ce nu e teoretic asta ajută la așa. fermentație, dar da. Da, așa. Ok, plus energia ca să îi coci, cu totul, ca și costuri, era undeva la 35, între 35 și 40 de bani pe un covrig pe care îl vinzi cu 1 leu, cu tot cu salariile celor care vând și care îi fac. Covrigii de obicei sunt aceiași oameni, că nu așa. Deci era o marjă de profit extraordinar de bună, mult mai mare decât la pâine, chiar și mai mare decât la cozonac sau la alte produse de patiserie. Deci covrigăria era un loc unde câștigi enorm de mult și marjele erau foarte mari. Așa. De aceea și sunt atât de multe covrigării, paradoxal. Și o industrie, e o chestie foarte simplă, că nu e nicio... E și mai simplă decât credeți. Am observat un trend, foarte multe covrigării de la noi, care au tot felul de nume din astea tradiționale românești. Știți de unde vine materia primă? Nu. Vine la sac, premixată, direct din Ungaria. Da, e foarte posibil, da. Ori e grâu unguresc, ori e grâu ucraineano-românesc, măcinat, băgate drojdie, sare, zahăr, ce trebuie pus acolo, se bagă la mașină, scos. Da, nu e nicio... E și asta o afacere, dar din nou, nu este o afacere pe care poți să o scalezi, decât dacă mai adaugi sucursale. Și trebuie să duci în zonă cu vad. Bineînțeles. Și în momentul ăsta poate să fie mai greu să intri pe piață. Da. Acum, regional, sigur, dacă faci o covrigărie la o margine de oraș și ai un vad bun, eventual lângă un liceu sau lângă așa, e ok, e o chestie de succes. Dar cum spuneați? Nu, acolo se vând bine chipsurile și vape-ul, dar asta e altă discuție. Asta e altă discuție, da. O chestie care mi s-a mai părut foarte ciudată, am văzut în ultima perioadă și chiar am vrut să vă întreb, dacă e făcută cu premeditare, foarte multe săli de sport făcute prin mall-uri fix lângă food court. Da, ar trebui să fie cu premeditare făcută și eu aș pune, dacă aș fi de la sala de fitness, în food court acolo și niște oglinzi, de așa, ca omul să mănânce, să vadă și după aceea zic, și să ducem partea cealaltă, nu. Dar la Sibiu, un mall, benzile de alergare sunt în dreptul unui geam prin care vezi direct fast food-urile din food court. Cu sacul de box și toate alea, da. Probabil că, sigur, pe de altă parte, pentru tine care ești la sală și ai o părere despre tine, nu așa, că uite ce fac și uite ce așa, să te uiți la oamenii de acolo care poate nu arată toți la fel de bine, așa, este un reinforcement că să fie acolo. Nu știu, s-ar putea să fie doar din întâmplare, să fie pe același etaj. În general am văzut că food court-ul este, trebuie pus într-un mall la un etaj superior ca să treci prin toate celelalte magazine
că lumea vrea să ajungă acolo și trece peste tot așa, adică sunt făcute de cei care dețin mall-uri. Iar sala de sport este pusă de asemenea sus pentru a atrage M-am bucurat că, spre de... exemplu, la noi la Balotești, acolo la Value Center, cum îi spune, un fel de mini-mall, au pus sală de sport fix lângă hipermarket, într-un fost magazin de mobile, dacă nu greșesc. Mi s-a părut drăguț că a apărut o sală și în zona aia, că trec oamenii, poate li se face poftă și merg la antrenament. Da. Bun. Așadar, am vorbit despre partea asta de sănătate și de wellness, partea de terapie. Ați recomandat mai mult marketing pentru cei care fac deja. Să te specializezi în domeniul ăsta nu e timpul suficient de scurt, evident. Partea de instructor de fitness, de yoga, nutriționiști, poate, și oameni specializați în managementul stresului. Dar asta cred că a intrat tot la psihologi. Acum... Da. De aici se pot face, în general, o clinică cu mai multe servicii în acestea ar fi ideal de făcut. Eu am punctat că mi-ar plăcea să văd o aplicație sau o platformă românească de terapie în limba română, cu inteligență artificială sau nu. Știu că sunt câteva inițiative de genul ăsta cu doctori pe care poți să-i contractezi din aplicații. Mai sunt companii care oferă, spre exemplu, abonamente de mese sănătoase, însă complicat să le faci să aibă foarte mare succes. Sunt cei de la Food Kit, dacă nu greșesc, nu știu că ați auzit de ei. No. Fac mese cu nutriționiști și ți le trimit. De ce există inițiative de genul ăsta? Acum, în recesiune, nu știu cât de bine o să meargă toate lucrurile astea, că, din nou, sănătatea, înainte de toate, dar trece pe planul 2 după bani. Da. Exact. Da. V-aș mai propune zona asta, dacă am vorbit noi într-un episod anterior despre faptul că urmează concedieri la stat, se va intra cu toporul. E clar că se va întâmpla și prin privat. V-aș propune să vorbim despre zona de educație și recalificare, acest EdTech. Este chiar un jalon important la nivelul Uniunii Europene, partea aceasta de reconversie, dar nu reconversie, adică reconversie către tehnologie, către ceea ce se va cere sau se cere acum în noua economie. Da, partea de training e deosebit de importantă, chiar și training pentru antreprenori, adică să înveți oamenii cum se uită într-un bilanț, da, pe bune, nu din astea făcute pe fonduri europene doar ca să bifeze unii și să-și ia banii, că din păcate aici e o mare problemă, dar a face reconversie și a învăța pe oameni să învețe skill-uri noi, să învețe chiar cum să-și gestioneze banii, să învețe care sunt domeniile noi atrăgătoare și, evident, să le dea și skill-uri pentru aceste domenii noi atrăgătoare. Aceasta trebuie privit categoric și în același timp având o idee de unde se vor pierde cele mai multe locuri de muncă și unde ne-am dorit ca țară, ca strategie de țară, dacă am avea așa ceva, dar nu avem, unde ne-am dorit să îi ducem pe oamenii aceia. Am măcar să întrebăm mediul de afaceri, unde e nevoie mai mult acum de oameni și ei nu găsesc forță de muncă. Pentru că dacă le faci training celor care nu au sau celor care au în momentul ăsta, dar o să-și piardă locul de muncă și le ai grijă să le faci aceste programe de training și reconversie către domeniile noi, atunci o să ai succes. Hai să facem experimentul ăsta împreună. Încurajez pe cei care ne urmăresc, dacă sunteți în zona de business, știu că mulți dintre cei care ne urmăresc sunt acolo. Dacă aveți nevoie de oameni, spuneți-ne ce tipuri de meserii, ce fel de profesii și meserii căutați pentru perioada următoare, pentru că eu văd o oportunitate pentru cineva să investigheze ce are nevoie cu adevărat piața, să se uite să vadă exact ce spuneați dumneavoastră, cei care vor fi concediați, să facă acest matchmaking. Bineînțeles. Nu? Bineînțeles că mi se pare o idee foarte, foarte, foarte utilă și care, de fapt, asta face recesiunea. Trebuie să recunoaștem lucrul ăsta. Adevărata valoare a unei recesiuni este mutarea resursei umane dintr-o zonă neproductivă într-o zonă productivă. Sigur. Da? Este să crești valoarea adăugată a resursei umane. Creator de cursuri online, mai credeți în astea? Cursuri făcute pe net? Aici e o mare problemă. Și coach de carieră.
Nu, da, asta da, atât de mulți, coach, da, eu nu mai cred în asta. E o problemă aici între, uh, ce job ați spus înainte de coach, de Creator de cursuri online. cursurile online, nu? Este o mare problemă aici, la cursurile online, um, uh, și pe care o trebuie să o luăm din două părți. Pe de o parte, sunt foarte mulți oameni care reușesc să atragă, să-și facă o comunitate, să oferă cursuri online, training-uri, cum le denumesc ei acolo, inclusiv coaching de diverse lucruri, dar care ei, de fapt, nu au pregătire în domeniu și vorbesc din ce au citit și ei de pe internet sau ChatGPT sau alte lucruri. Dar, pe de altă parte, nici nu îmi doresc să ajungem în situația în care trebuie să fii acreditat de cineva, de cine? De Ministerul Învățământului, Ministerul așa, adică să nu intrăm într-un proces din ăsta birocratic prin care să li se blocheze drumul unor oameni care poate chiar au pasiune și chiar își doresc să facă. Aici e marea problemă. Până la urmă, e foarte bine să existe cursuri online, există foarte multe cursuri online. Din nou e o problemă de fake news, dacă vezi, sau fake. De unde știu care din cele 100 de cursuri online le văd, care este bun și care nu? Există un foarte mare risc ca cel care mi-apare cel mai des când deschid Facebook, Google, whatever, să fie unul în care cineva și-a făcut cea mai mare promovare și nu neapărat cel mai bun, nici pe departe cel mai bun. Am observat însă un trend care mi se pare interesant și util și mă gândesc dacă nu cumva să-l abordăm și noi. Oameni care strâng oameni puțini, fizic, în mini-săli de conferință, în săli mai mici, în care fac aceste workshop-uri, să le zicem, și în care le predau, le învață ceva nou. Lorena, soția mea, spre exemplu, pregătește zilele următoare un eveniment cu doar 10 oameni, cu 10 femei într-o încăpere, aduce niște specialiști, a vândut bilete și când am văzut prețul la bilete, am zis, bă, pe bune, și chiar plătesc oamenii? Da, le-am vândut pe toate. Și mi se pare spectaculos că dacă reușești să faci ceva croit și să dai suficient de multă atenție individului, s-ar putea să poți să creezi valoare pentru oamenii ăia și ei să o plătească. Da, se mai întâmplă ceva. În momentul în care un curs este suficient de scump, cel care vine nu își permite să își ia țeapă, să zicem așa, a doua oară. Deci, cel care vine apreciază dacă e de valoare. Dacă nu e de valoare, nu va mai veni a doua oară. Corect. Sigur că da, e posibil să păcălești multe grupuri de câte 10 oameni de 100 de ori și e ca și cum ai avea 1000 de oameni. Dar pe termen lung nu-ți vei crea o imagine și nu vei avea ce te interesează cel mai mult, clienți repetitivi, care să vină la mai multe tipuri de curse. Deci, da, decât online, eu merg mai degrabă pe cursuri față în față, grupuri mai mici, dar unde chiar să oferi valoare. Și oamenii să te recomande din gură în gură. Din gură în gură. E cel mai bine. Deci, într-o eră digitală, inteligența artificială, eu am încredere la recomandarea din gură în gură pe care mi-au făcut-o oameni pe care de asemenea îi respect. Întotdeauna am crezut și cred cu tărie în chestia asta și o spun de fiecare dată, oamenii nu urmăresc tehnologie de dragul tehnologiei, oamenii urmăresc alți oameni. Sigur. Tehnologia este doar o unealtă. Da. Bun, am vorbit așadar despre idei de business pe zona de educație și recalificare. Am mai văzut cursuri, spre exemplu, și tot felul de chestii de specializare, inclusiv pentru femei, pentru tot partea de cosmetică, tot așa cu grupuri, grupulețe, sau mai mici sau mai mari. Deci sunt convins că există loc pentru zona asta de cursuri, pentru cei care chiar au habar. V-aș mai propune o chestie. Și iarăși, e o treabă la care suferă. Spre exemplu, am observat că au început să apară, în sfârșit, mici ateliere de reparații pentru obiecte care se defectează în gospodărie. Mai țineți minte când ne duceam chestiile la reparat? Da, bineînțeles. Înainte să ne îmbogățim cu toții și să le aruncăm la gunoi? Da, ele erau și făcute în momentul acela, ca să poată fi reparate
Și doi, noi eram în situația, am văzut un film cubanez foarte interesant, cu oamenii acolo își reparau toate lucrurile, de la mașinile acelea vechi, ei aveau mașini vechi, chiar și acum în anii 90, după 90-2000, mai au încă mașini vechi din ale americane de prin anii 50-60. Și încă și le repară așa cum se reparau și Dacile noastre pe timpuri. Deci manufacturează acolo piese și fac. Da. Și alea încă rezistă și încă supraviețuiesc respectivele autoturisme. Dar da, era momentul acela în care, în vremea comunismului, în care lucrurile, pe de o parte, lucrurile erau făcute să dureze mai mult, pe de altă parte, nu aveai de unde să le cumperi și atunci trebuia să le repari. Trebuie să le repari. Între timp am ajuns într-o societate de consum în care acum un frigider după 2-3 ani se strică, e făcut să se strice, un televizor e făcut să se strice, un laptop, un calculator, chiar dacă nu e depășit tehnologic, începe să dea rateuri. Deci, da, ateliere de reparații și în momentul în care produsele devin suficient de ieftine sau noi suficient de bogați, tindem să nu le mai reparăm, ci pur și simplu să le aruncăm și să cumpărăm altul nou. Așa este. Deci nu știu, iarăși este o treabă de nișă, se face pentru anumite produse. Cu ce o leg? Am mai văzut fenomenul acesta când oamenii nu mai călătoresc așa de mult, că vorbeam noi mai devreme de chestia și am făcut o conexiune cu pandemia. În perioada pandemiei, când oamenii nu au mai călătorit, și-au adus atenția către propria casă, către propria gospodărie și au început să facă îmbunătățiri, reparații, să cumpere alte chestii sau să repare ceea ce era deja acolo. Nu credeți că există o oportunitate de business în a ajuta oamenii să repare, să-și îmbunătățească chestii pe lângă casă în următorul an și jumătate? Și cum ați vedea-o făcută? Da, dacă oamenii stau mai mult pe lângă casă, da. O să-i apuce reparatoarea. Dacă, de asemenea, își dau seama că parcă n-ai vrea să schimbe mașina anul ăsta, că e așa, hai să o mai țin un pic. Și atunci ai nevoie să te duci, sigur, la un serviciu deja existent, nu neapărat să faci unul nou acum, la exemplu cu mașina. Dar la celelalte exemple de a-ți îmbunătăți ceva prin casă, dacă tot n-ai bani nici să cumperi o casă nouă, nici să-ți cumperi mobilă nouă, dar măcar o zugrăvești, ca să zic așa. Și sunt servicii care prosperă, sunt domenii anticiclice, în afară de cele cunoscute cu energie, cu mă rog așa, dar sunt domenii anticiclice care în perioada de recesiune sunt pe creștere și care se referă chiar la o parte, de exemplu, la astfel de servicii. Mentenanță, mici reparații, absolut. Migăleli. Da, absolut. Să mai migălești un pic. Da. Stăteam și mă gândeam că mi-aș da o vopsea pe casă, că nu mai... Dacă am stat mai mult pe acasă în ultima perioadă, că n-am mai călătorit așa de mult, a ajuns să mă deranjeze culoarea. Da. Au trecut 8 ani, mi se pare că e prea gri și trebuie să-i dau neapărat o vopsea. Am vorbit cu un specialist, însă meșteri bun la toate, începe să avem din ce în ce mai puțin. Eu cred că este loc pentru genul ăsta de muncă în perioada următoare, pentru oameni îndemânoși care pot face lucruri. Pot repara, pot îmbunătăți și v-aș mai întreba dacă vedeți, inclusiv pentru partea asta de reamenajare. Un lucru pe care eu l-am învățat cumva forțat a fost că nu mă pricep să amenajez. De fiecare dată când am cumpărat mobil, am cumpărat prost, ajung la mama. Oare ar fi o idee bună pentru cei care vor să-și reamenajeze, să ofere acest serviciu? Erau la un moment dat și niște seriale din astea foarte celebre pe Discovery și peste tot, că venea și ți reamenaja prin casă. Da, sunt în America, cel puțin sunt celebre, sunt emisiuni întregi, sunt televiziuni, posturi de televiziune care se ocupă doar de chestiile astea. Da, sunt niște servicii interesante. A venit oarecum momentul și în România pentru acest gen de servicii. Până acum el era accesibil doar oamenilor cu foarte mulți bani, pentru că trebuie să ai niște bani ca să îți pui problema, mi-ar place ca să arate casa mea într-un anumit fel și vin oamenii ăia și își cer. E același lucru ca și consultanții. E nevoie să ai suficient de mulți bani ca să-ți permiți consultanți și e ca un fel de moft, să zicem așa. România, dacă tot am ajuns în primele țări, sau să zicem așa, mai spre jumătate sau chiar peste,
în Europa, ca oameni cu bani, acești oameni cu bani din ce în ce mai mulți își vor permite aceste servicii. Deci, pentru aceste servicii este un domeniu clar de dezvoltare. Vă vând un pont, dacă vreți, gratuit, dacă toți suntem la IGDLCC, vă recomand Planner 5D. Planner 5D. Ok. Aruncați un ochi acolo. Dacă ai un pic de talent, un pic de chemare pentru amenajare interioară, aruncă un ochi acolo să vezi că este mult mai ușor decât te aștepți să faci o remodelare. Poți să dai orice fel de dimensiune de încăpere, orice material, orice textură, au o bibliotecă uriașă de obiecte pe care poți să le pui și te poți duce la prietenii tăi și să zici, uite, m-am uitat la camera ta, cum ți-ar părea dacă ți-aș reamenaja-o așa? Poate dintr-o dată îți găsești o altă carieră, nu știu, mă gândesc. Da. Nu mai avem foarte mult timp, ne apropiem de final. Aș vrea să mai vorbim în partea a treia, înainte de final, despre un plan de acțiune. Deci am vorbit despre oportunități de business în mai multe industrii. Ne-ați dat câteva direcții, dar aș vrea să vedem cum aplicăm concret toate informațiile astea. Haideți să vorbim, noi am mai vorbit pentru soluții de criză, de adaptare pentru angajați. Dar pentru cei care vor să facă un pic de strategie de carieră și să folosească o perioadă asta ca oportunitate, ajutați-mă un pic să le spun oamenilor despre reskilling și upskilling. Că am vorbit despre acest EdTech. Dar de ce este important și cum facem să învățăm competențele noi cerute într-o economie care se schimbă? Eu am mai spus chestia asta, eu cred că sunt ultimii 5 ani pentru 3/4 din joburile existente. Sunteți de acord? Am exagerat? Ok, poate nu 3/4, dar cel puțin jumătate e foarte posibil. Dar modul în care le vedem acum evoluând și cum vedem impactul inteligenței artificiale și cum vedem că se schimbă structura economiei chiar și în țările mai puțin dezvoltate, da, categoric aveți dreptate. Ca procent poate nu e perfect, dar ideea asta este, da. Deci un job din 2, în ultimii 5 ani, ori va fi schimbat radical, ori va dispărea cu tot. Da. Atunci avem la dispoziție acest reskilling și upskilling. Cum facem asta? Așadar, una dintre ideile de care aud este să treci de la angajat la intraprenor. Dar nu vă știu mare fan la capitolul ăsta. E o schimbare de mentalitate. E greu. Adică aici nu este un upskilling neapărat, e o schimbare de mentalitate. Oamenii care sunt angajați sunt obișnuiți să fie foarte siguri pe banii care le vin. În același timp, să se focuseze, să pună accent doar pe ceea ce știu ei să facă cu adevărat. Când ești antreprenor, pe de o parte, trebuie să ai o apetență la risc mult mai mare, să înțelegi mai multe lucruri, nu numai în ceea ce faci tu, nu știu, tâmplărie foarte bine și să faci mobilier așa specializat, dar să înțelegi în momentul acela și partea financiară și partea de resursă umană, dacă mai e și niște lucrători, și partea de contabilitate, legătura cu fiscul, deci sunt mult mai multe lucruri ca să treci ca antreprenor. Să nu complicăm foarte mult. Ideea la intraprenoriat este să încerci totul să devii cumva indispensabil în firmă, înțelegând până la urmă, mă gândesc tot clienții. Adică dacă te uiți un pic la ceea ce faci și vezi cum este primit de clienții firmei, poate reuși să aduci, nu știu, le spune mai nou insight-uri, niște informații, niște chestii pe care tu le-ai înțeles despre felul în care folosesc clienții produsul ăla. Bun, sunt mulți oameni care au pornit de la a fi angajați într-un anumit domeniu și au dat seama că ei au capacitatea să ofere un anumit tip de clienți, anumite servicii. Okay. Acei clienți nu sunt foarte bine deserviți de firma unde lucrează ei și atunci au intrat pe această nișă și s-au făcut antreprenori, și-au făcut o companie sau au creat chiar în cadrul companiei unde sunt o secție specializată pentru acei clienți. Asta e intraprenoriatul, da. Sau să scoți ideea în afară. Sau să scoți ideea Dar recomandarea noastră care este? Vezi oportunitatea la locul de muncă, încerci să ți-o faci tu ca o companie separată sau te duci la managerul tău și spui, bă, uite, eu văd oportunitate să facem și chestia asta așa? Dacă nu trebuie o investiție foarte mare
și dacă ai încredere în tine că te pricepi un pic și la bani și la finanțe și la alte lucruri și vrei să-ți asumi lucrul ăsta, o scoți în afară, ca îți faci tu o firmă care să mergi cu chestia asta. Dacă ești temător și știi că tu nu știi, tu știi doar acel skill extraordinar de să faci mobilă de lux pentru un anumit tip de clienți, te duci la managerul tău. Riscul este să zică, oaie ce idee bună, o facem, dar nu te punem pe tine șef. O iau tot eu acolo și așa. Deci, și atunci să te forțeze iarăși să ieși în afară. Deci depinde și Credeți? de răspunsul pe care îl ai în interiorul companiei tale. Văd foarte multe idei bune care niciodată nu sunt implementate Sunt de companiile omorâte. mari. Sunt Da, sunt omorâte. omorâte. Da, sigur că da. Deci aceasta e... V-am adresat întrebarea asta pentru că s-ar putea ca, făcând-o ca intraprenor, în interiorul companiei, tu să-ți crești valoarea în interiorul unei companii, fără să-ți asumi riscul ăla de 98% de eșec, că vorbeam mai devreme, Da, că ai da, șanse de 98% la eșec. da. Atunci o încerci în interiorul companiei, pe resursele firmei și poate îți crește ție poziția în compania aia și poate că, într-adevăr, business-ul ăla te va valoriza. Sau poate că nu. Este și riscul ăsta. Eu vin din mediul corporatist din privat și atât de multe astfel de idei, de inițiative extraordinare am văzut care au fost omorâte fie din fașă, fie preluate de alții, adică ideea ta a fost preluată, dar dată altor oameni să o implementeze pentru că asta este, încât sunt un pic sceptic că este îmbrățișat. Deci recomandații în exterior. Da, acum, sigur, dacă zicem de Google, de Microsoft, de astea, ei zic că au această tendință de a aprecia creativitatea și a le da oamenilor proiectul respectiv. Da? Le dădeau și timp și resurse la un moment dat să-și facă propriile lor startup-uri și să fie ei prima opțiune în cazul în care vor să vândă. Da. Ok, atunci dacă ieșim în exterior, foarte scurt, aș vrea să vorbim despre modelul de lean startup, să lansezi un astfel de business cu resurse minime, să-l testezi și să-l și ucizi dacă e nevoie, înainte să te mănânci el pe tine. Da, din nou, acesta e un concept foarte modern, dar care nu ar trebui să fie așa de sofisticat. Întotdeauna când ai un produs nou sau o idee nouă, să-l testezi. Deci faci doar un test. Cum faci testul? Pe un grup mic de clienți, să vezi dacă merge, adică fără să bagi mulți bani în produsul respectiv sau în ideea respectivă. Întrebi, chiar și la nivel de întrebare, întrebi niște clienți de-ai tăi, ați da cu 10 lei mai mult, să zicem, pe produsul ăsta dacă ai mai avea nu știu ce feature în plus. Sigur, există un risc ca ei să zică aș da și după aia când e să dea, de fapt, să nu mai dea, dar este o modalitate foarte simplă de a testa cum funcționează. De altfel, vă spun, de exemplu, în Citibank, când am lucrat, mergea foarte des, aproape fiecare idee nouă, fiecare proiect nou, mergea pe sistemul acesta de a testa dacă clienții răspund ok dacă se poate vinde, dacă e profitabil, dacă se făcea mai întâi un test și după aceea se aplica în tot sistemul Citi. Cred că e valabil și la idei ca la obiecte, că aveam discuția asta la un moment dat cu fiica mea și încercam să aflăm care este valoarea unui obiect. Valoarea unui obiect este prețul pe care cineva este dispus să-l plătească pentru acel obiect. Asta este o mare diferență. O mare... Peste tot, în toate cărțile de finanțe scrie așa că valoarea sau când mai cade bursa, spun domnii ziariști și domnișoarele ziariste, bursa americană a pierdut 10% din valoare sau acțiunile Tesla au pierdut 20% din valoare. Azi au crescut 8%. Nu este valoare. Valoarea unui obiect, valoarea paharului acesta pentru mine nu este prețul lui. Valoarea lui este faptul că dacă vreau să beau apă și nu pot să-mi țin mâinile căuși, că nu sunt eu în stare sau așa, pot să-l umplu cu apă și să beau din el. Aceasta este valoarea de utilizare
aceea este valoarea unui produs. Ca să nu zic că există și valoare sentimentală, Așa este. nu? Pentru anumite Dar produse. mă refer la valoarea financiară. Valoarea financiară este prețul, categoric. Valoarea financiară este prețul și atunci când vorbim despre un startup, trebuie să testezi dacă produsul tău, obiectul pe care vrei să-l vinzi, are valoare. Și are valoare doar dacă cineva va da bani pe chestia aia. Absolut. Că te pot aplauda toți prietenii și toată familia, dar să nu dea nimeni bani și tu de fapt să faci muncă patriotică. Dacă asta vrei, te poți face activist. Da, nu, cred că v-am și povestit, nu mai erau acum, cu un serviciu pe care l-am făcut la un site pe care l-am creat mai de mult, era acel scoring pentru fiecare persoană în parte, scoring personal. Între timp îl fac și băncile pe site-urile lor. Dar noi l-am făcut. Mai știți o dată numele site-ului ca să știu. Pe vremea aceea era EFIN, el nu mai este activ site-ul acum, efin.ro se chema. Și acum unde e? Integrat undeva? Nu mai știu dacă s-a vândut, nu s-a vândut, nu mai știu exact ce cu el, nici nu mai știu. Deci făcusem acest scoring personal. Și intrau oamenii acolo, își băgau datele, totul era transparent și le ieșea un scor dacă poate să ia credit sau nu poate să ia credit. Și l-am făcut gratis, evident, pentru toată lumea. Aveam 8.000 de oameni care făceau zilnic acest scoring. Și atunci am vorbit cu partenerul meu la momentul acela și am zis, haide să cerem €1 pe chestia asta. €1 este puțin, era 3 lei și ceva în momentul acela. Cine n-ar da €1, am zis noi. Se făcea prin SMS, era simplu, era așa. L-am pus pe bani. În următoarele 2 luni am avut 3 clienți. Și atunci am zis, iată că este un serviciu pe care toată lumea vrea să și-l facă gratis, dar să dea bani pe el, nu vrea nimeni. L-am pus din nou gratis, am zis, scoatem că ce să facem așa, și a revenit la aproximativ 8.000 de clienți zilnic, așa cum era și până atunci. Să pune niște reclame la niște credite pe acolo. Bineînțeles că așa am făcut ca să monetizăm chestia asta. Trebuie monetizată, nu? Deci, așadar, se leagă foarte bine ce spuneam. Bootstrapping și finanțare acum, avantajele autofinanțării în criză, trebuie să pleci pe buget propriu, să o faci lean ca să nu te părlești, să nu îți arzi tot banii, dar să cauți surse alternative de finanțare. În cazul nostru, cel mai bun exemplu, ați pus reclame lângă un serviciu gratuit. Oamenii vor căuta întotdeauna ceva gratis. Da, nu îți vor aduce suficient de mulți bani cât să supraviețuiască chestia asta. În cazul ăsta, adică ăsta e un exemplu nefericit, din păcate. Ideal este când ai un produs sau un serviciu să fie unul pe care îl poți vinde direct, nu să depinzi de publicitatea oferită de altcineva și alte chestii. Că exact. Ideal așa este. Dar cu ocazia asta poți să testezi și să pivotezi. Dacă să faci lean startup, ce înseamnă să pivotezi? Înseamnă, dacă nu merge, să găsești fie să schimbi din produs sau serviciu, fie să găsești alte surse de venit, fie să te oprești, că și asta e o pivotare. Să te oprești n-a oferi. Ne apropiem de final, o să vă mai dau câteva truse de instrumente pentru perioada următoare. Platforme de învățare găsiți o grămadă. Apropo, am observat o chestie pe Revolut, spre exemplu, pe planul metal îți dau acces la Masterclass, la site-ul Masterclass, care știți că este scump altfel. Sunt o grămadă de chestii, verificați ce fel de beneficii mai aveți peste tot și încercați să folosiți Coursera, edX, Udemy, dacă vreți să îți faci upskilling și reskilling. Pentru partea de networking, pe partea de carieră, evident, LinkedIn. Acum nu știu dacă merită Premium. Ați folosit vreodată LinkedIn Premium? Am folosit LinkedIn Premium, am renunțat la el. Acum se roagă de mine continuu să reiau LinkedIn Premium. Nu vi se pare prea scump? Așa mi s-a părut la momentul respectiv prea scump. În momentul acesta nu am nevoie de el, dar s-ar putea la un moment dat s-ar putea să merite banii. Depinde ce servicii oferi tu având acel LinkedIn Premium. Pentru eficiență, evident, orice fel de LLM, dar vă mai recomand Notion sau Asana pentru organizare, mi se par foarte bune, mai e Monday. Iar pentru freelancing, dacă vă căutați oameni rapid, Elance, Upwork, Fiverr. Astea sunt cunoscute pentru chestii rapide. Mare atenție însă, din experiența mea pe Fiverr, sunt foarte mulți indieni care fac chestii cu AI și ți le vând la 5 sau 10 euro și ți le dau cu mare întârziere. Da. La final, v-aș mai da o singură idee bonus de business pe care am găsit-o zilele trecute și voiam să vă prezint. Și vreau să văd dacă mi-o desfințați sau nu.
Am auzit despre o strategie de a aborda deținători de business-uri în vârstă. Europa îmbătrânește și sunt foarte mulți oameni care îmbătrânesc și ei și mulți dintre ei au niște business-uri plictisitoare. Mhm. Este o idee bună să te duci la cineva cu un business vechi și plictisitor și să intri în business cu el sau să-i cumperi business-ul? Știți cum merge chestia asta? Ideea este așa, te duci la cineva care este bătrân, nu are cui să lase moștenire și îi propui să-ți vândă business-ul, dar deci nu îl cumperi 100%, îi dai cam 20% din evaluarea lui și restul îi scoți din profiturile ulterioare. Adică tu continui acel business, iar din profit îi dai banii persoanei respective. Este o idee care merge foarte mult în UK, în Australia, în Statele Unite, și merge de vreo 5-6 ani, a venit foarte tare la modă. Este foarte ok. Noi eu și partenerul meu, Flavian, la Park Investments, ne uităm nu la modelul acesta, ci ne uităm pur și simplu la oamenii care au îmbătrânit, care au business-uri de prin anii 90, care nu au avut sau au copii, dar cei din familie, din copii, nu vor neapărat să continue business-ul și încercăm să ducem business-ul respectiv la nivelul următor, adică să găsim niște cumpărători pentru el sau să-i ajutăm pe ei să-și creeze în interior o echipă care să poată să continue acest business. Este categoric o idee foarte bună pentru că în România dar sunt mai degrabă excepții, familii care lasă mai departe către copiii business-ul pe care îl au. Poți să ai și aici Deci riscul. lăsatul moștenirea unui business e o excepție. Este mai degrabă o excepție în România, chiar și la nivel mondial. Sigur că sunt familii arhicunoscute și foarte bogate care au făcut asta, au făcut același lucru din generație în generație, dar încă o dată, nu e obligată, sigur, și iarăși, dacă ai 4, 5, 6 copii, e posibil ca unul dintre ei să vrea să continue lucrul. Dacă ai un singur copil și tu ai făcut afacere în energie și el vrea să facă doctor, medic, se va face medic. Dar și... haideți să vedem niște business-uri din astea mai simple, nu neapărat la nivel de energie, că am stabilit împreună că sunt greu accesibile pentru noi, muritorii. Da. Business-uri plictisitoare, dar rentabile. Nu știu, mă gândesc la spălătorii. Câtă vreme... Ateliere de reparații, nu știu, la ce ar să mă uit. Da, cam acesta e nivelul. Business-uri care nici nu pot fi scalate foarte tare. E adevărat că și în business-uri din acestea există generația a doua, a treia care a venit, a luat un atelier de manufactură al părinților și apoi l-a dezvoltat într-o chestie extraordinară. Inclusiv în Elveția cu ceasurile de lux, că mie îmi place industria asta și am citit, adică multe lucruri care pot fi scalate și pot fi dezvoltate. Cu atât mai mult cu cât dacă ai un business chiar mic, iar copiii tăi îi trimiți la școală, eventual să-și facă și un MBA sau să-și facă niște studii pe domeniul respectiv sau pe domeniul afacerilor, după aceea pot crește business-ul respectiv. Dar, da, este o idee bună și, încă o dată, nu e ceva nou, e ceva ce se întâmplă deja în Occident și poate fi Deci dacă n-ai o idee creativă, dacă nu vrei să schimbi neapărat lumea și vrei un business de genul ăsta, uite, eu și cu Vlad am fost recent în satul la domnul ăla care avea un magazin mic de bricolaj și care ne spunea clar că el vrea să iasă la pensie și vrea să vândă magazinul. N-avea cui să-l lase și a și vrut să vândă business-ul ăla. Un magazin de bricolaj la un sfert de oră, 20 de minute cel mai apropiat, Hornbach sau Dedeman. Există business și pentru așa ceva. Într-un sat să ai un magazin de așa ceva, care îți poate aduce business și altfel, că vine să ia de la tine o piesă de reparație și afli că are nevoie să schimbe ceva prin casă, o chestie de instalații și poți să, nu știu, să devii un fel de mini-hub de tot felul de prestații de genul ăsta. Nu toată lumea vrea să facă business mare, poate cineva vrea să facă business mai mic.
Absolut. Și încă o dată, ideile antreprenoriale, unul, că nu e obligatoriu să ai tu o idee de geniu, să inventezi becul nu știu de care, ci pur și simplu poți prelua business-ul altcuiva care a avut el o idee antreprenorială, tu doar să știi să administrezi afacerea respectivă, să-ți ții oamenii care făceau chestia asta, îi ții aproape și o duci mai departe, tot ca o mică afacere. Da. Nici măcar nu trebuie să ai aspirații să o faci o firmă internațională. Poate să fie tot o firmă locală. Eu am rămas surprins că deja la noi în Corbeanca se închide încă un business de așa ceva, un atelier de croitorie se închide pentru că nu găsește angajați. Da, Nu găsește nici măcar pentru 4 ore. da, și noi am găsit business-uri mari care au făcut la un anumit moment au făcut loan, iar acum nu mai făceau loan, dar vindeau și lucrau cu firme mari de confecții din Franța, din Italia, fără să mai fie loan încă o dată, deci cu o marjă de profit mult mai bună și trebuie să închidă din cauza că nu mai au angajați. Pentru că cei care erau acolo s-au dus direct în Italia sau în Franța și lucrează acolo, iar cei care mai sunt aici fie au ieșit la pensie, fie nu mai vor salarii mult mai mari și fac neprofitabile. Mi se pare un paradox. Suntem în recesiune și nu se găsesc oameni pentru munci manuale, care sunt bine plătite. Da. Joburile astea nu sunt neapărat prost plătite. Sunt oameni care vor veni să ne spună la comentarii cât de dacă ar plăti. Am vorbit cu astfel de oameni care îmi spun, nici măcar nu vine nimeni la interviu, nu apuc să discut de salariu. Pur și simplu nu există oameni disponibili aici care să-mi vină 4 ore, pentru că poate subzista din venitul minim garantat, din, nu știu, din orice altceva decât să facă o muncă manuală. Cred că este loc pentru munci manuale, pentru oricine poate să aducă cumva oameni și să repornească acest drag de a face ceva cu mâinile tale. Asta este marea șansă, este de a porni niște business-uri în ideea nu să iei oameni care vor să câștige bani, dar vor să facă ceva de drag cu mâinile lor. Pentru că, uite, dacă ne uităm în țările nordice, pe care eu le tot dau exemplu pentru că e un model care mi-aș dori să fie și în România și cam peste tot în lume, acolo cam toți oamenii au un sistem de asistență socială și un sistem de sănătate, de educație atât de bine puse la punct, încât nu e necesar să muncești. Și mai mult decât atât, dacă până astăzi ai fost profesor de geografie, iar de mâine îți dorești să fii, nu pot zic medic, ai nevoie de o facultate, de o specializare, dar îți dorești să fii tâmplar, te faci tâmplar și asta e. Vei câștiga tot cam atâția bani, dar dacă ți-ai descoperit o pasiune pentru tâmplărie, faci tâmplărie. Nu știu cum cultivăm mai bine această pasiune, pentru că suntem țara în care pensionarii sunt cel mai puțin activi după ce au ieșit la pensie. Da. Și ar suplini foarte multe lipsuri de genul ăsta. Dacă am avea mai mulți oameni care după ce au ieșit la pensie să aibă drag de a mai interacționa cu alți oameni, de a face lucruri. Și nici nu s-ar mai degrada ei atât de repede, Așa atât este. fizic cât și mental mai ales. Poate dacă aveți mai mult de 65 de ani și ne urmăriți mai mult de 70 și vă motivează chestia asta, sunt oportunități pentru oameni care au habar și știu să facă chestii. Recapitulăm cele 3 idei principale de astăzi, așadar, împreună. Criza schimbă regulile, dar nu oprește jocul. Absolut, da. În niciun caz, da? Suntem de Da. acord? 2. Oportunitățile sunt în rezolvarea problemelor create de criză, că vorbeam despre eficiență, de recalificare și de un pic de sustenabilitate, dar și de reparații. Și 3. Până la urmă să acționăm strategic și să învățăm continuu. Să ne adaptăm și să pivotăm dacă este nevoie pentru a evolua. Aceasta e cheia de a nu ne doborî o criză. Dacă reușești să te adaptezi și dacă ai mai multe cunoștințe, să poți în fiecare perioadă să faci ceea ce se cere, atunci vei supraviețui fără probleme. Pentru că, slavă Domnului, mai sunt probleme de rezolvat și e nevoie de oameni care să le rezolve. Mașinile mai durează până vor veni să facă toate lucrurile astea. Acum, la final, am o curiozitate.
câți dintre voi ați găsit ceva folositor aici, veniți să ne spuneți mai jos la comentarii. Și sunt tare curios care este prima chestie pe care aveți în plan să o faceți cu aceste informații. Veniți, intrați în conversație, sunt convins că și alți oameni care ne-au urmărit vor face același lucru. Dacă vi s-a părut valoroasă această conversație, dați-o mai departe, dați share acestui video către prietenii voștri și încurajați-i să devină și ei membri aici pe canal pentru a avea acces la aceste conversații pe care noi le considerăm valoroase. Schimbul acesta de energie, domnul Cabad oferă informații gratuită, eu vă dau vouă contra cost membrilor, noi îl ajutăm pe el să aibă business pe businessul de consultanță. Câștigăm între ei? Absolut, toată lumea câștigă. Toată lumea câștigă. Facem un win și vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Încă o dată, Dragoș Cabad, vă mulțumesc. Aveți coordonatele lui mai jos în descriere. Vă mulțumesc și vouă dacă v-ați uitat. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ați făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!